O noră bună nu ține pământul mortului departe de familie, mi-a spus soacra mea, împingând farfuria cu colivă spre mine, în fața tuturor. Lingura de argint s-a lovit de marginea farfuriei, iar boabele dulci, albe, s-au mișcat ca un lucru viu. În căminul cultural din Gura Humorului mirosea a ceară caldă, a sarmale lăsate prea mult sub capac și a țuică turnată în pahare mici. Pe peretele din spate, o icoană veche părea să privească peste mesele lungi, peste rudele în negru și peste femeia aceea îmbrăcată în crem, Carla Botez, care nu ar fi avut ce căuta la pomenirea tatălui meu dacă Silviu ar fi fost încă soțul care pretindea că mă respectă. Silviu nu s-a uitat la mine. I-a turnat țuică lui Carla, cu o atenție pe care nu mi-o mai dăduse de luni întregi. Mâna lui s-a apropiat de paharul ei, de brățara ei subțire, de planul pensiunii pe care ea îl ținea în poală ca pe un copil. Era o coală lucioasă, rulată pe jumătate, cu linii verzi și căsuțe desenate acolo unde se afla livada tatălui meu. Nu o întrebasem pe Carla ce căuta cu planul acela. Nu îl întrebasem nici pe Silviu, nu acolo, nu la masa unde încă se rostea numele lui Petre Ionescu. Eu am strâns sub masă colțul dosarului albastru. Dosarul era rece, cartonul lui era puțin ros la margini, pentru că tata îl ținuse ani de zile în dulapul din casa bătrânească. Pe prima pagină, înăuntru, era un extras de carte funciară scos chiar în dimineața aceea. Pe a doua, o copie după actul de donație. Pe a treia, o notă veche din arhiva notarială. Și pe toate, același lucru pe care soacra mea nu voia să audă. Pământul nu era al familiei Crețu, nu era al lui Silviu, nu era monedă de schimb pentru ambițiile lor. Era bunul meu propriu, lăsat mie de tata ca scăpare, nu ca pradă. Constanța Crețu, soacra mea, avea mereu felul acesta de a transforma orice masă într-un tribunal. Stătea la capătul mesei cu spatele drept, cu broșa aurie prinsă pe sacoul negru și cu batista îndoită lângă pahar. Îi plăcea să pară îndurerată, dar în ziua aceea lacrimile ei erau prea uscate. Vorbea despre familie cu vocea femeilor care folosesc cuvântul ca pe o lesă. "Ai auzit, Mara?" a continuat ea, ridicând tonul destul cât să tacă două mătuși de la masa vecină. "Tatăl tău a fost om gospodar. Nu cred că ar fi vrut ca dealul lui să stea pustiu doar pentru că tu te încăpățânezi. O pensiune ar aduce viață. Ar aduce numele Crețu pe hartă. Numele Crețu, nu numele Ionescu, nu numele tatălui meu, care își rupse spatele printre pruni, care își măsura pământul cu pași mici, ca un om ce nu avea nimic de demonstrat nimănui. După nuntă, îmi păstrasem numele lui în acte, Mara Ionescu Crețu, nu din mândrie goală, ci pentru că actele școlii, ale terenului și ale vieții mele de dinainte de Silviu purtau deja acel nume. Constanța spunea mereu că un nume dublu e semn de nehotărâre. Tata îmi spusese că e o funie cu două capete, unul pentru ce iubești, unul pentru ce trebuie să lași dacă te trage în jos. Unchiul Nelu a râs înainte ca eu să pot răspunde. Râsul lui era gros, uns cu țuică. "Las-o, Constanța. Mara e profesoară de geografie, nu? Poate crede că pământul stă mai bine în manual decât în familie." Câteva rude au zâmbit strâmb. Altele au coborât ochii în farfurii. În astfel de familii, tăcerea e mereu prezentată drept bun simț. Eu o cunoșteam altfel, ca pe o haină groasă pusă peste rușinea altuia. Carla și-a îndreptat ușor spatele. Avea unghii roșii, perfect lucioase, și paltonul ei crem nu prinsese niciun fir de fum din curtea căminului. Nu semăna cu o femeie venită la pomenire. Semăna cu o femeie venită să inspecteze un loc înainte să îl cumpere. "Doamna Constanța are dreptate," a spus ea cu blândețe rece. "Uneori trebuie să gândești practic. Un teren nelucrat nu încălzește pe nimeni." M-am uitat la Silviu. Aș fi vrut ca măcar atunci să spună că nu era momentul, că pomenirea tatălui meu nu era loc pentru planuri de pensiune, că soția lui nu trebuia pusă pe bancă de acuzați în fața oamenilor care îl mâncaseră cu pâine și sare pe tata de atâtea ori. Dar Silviu și-a șters gura cu un șervețel, apoi a lăsat șervețelul lângă farfurie. "Nu face scandal pentru un petic de deal," a zis el, atât de încet,
încât numai cei apropiați au auzit. Știi foarte bine că mama vrea doar binele familiei. Petic de deal. Așa numea el, locul în care tata mă învățase să țin busola, locul de unde vedeai dimineața ceața coborând peste gura humorului, locul unde prunii bătrâni făceau umbră peste o fântână de piatră. Acel petic de deal îmi plătise anii de facultate prin saci de prune și muncă de vară. Acel petic de deal fusese singurul lucru pe care tata îl rostise cu voce tremurată în cabinetul notarului, să fie al fetei, nu al neamului care o ia. Constanța a întins mâna peste masă, a atins colțul dosarului pe care îl țineam. Nu l-a văzut bine, dar a simțit că țineam ceva și asta a iritat-o. Ce ai acolo? Actele mele, am spus. Actele tale? A zâmbit. Într-o familie nu există actele mele și actele tale. Există ce facem împreună. La masă de pomenire, am răspuns încet, există și puțină rușine. Liniștea s-a rupt în mai multe bucăți. Cineva a tușit. Nelu a ridicat sprâncenele ca și cum aș fi aruncat o piatră în icoană. Silviu mi-a strâns cotul sub masă. Mara, a șoptit el, ai grijă. Nu era o rugăminte, era o avertizare. Îl cunoșteam după felul în care maxilarul îi se încorda. Când eram doar noi doi, spunea că nu îi plac femeile care ridică vocea. În public, îi plăceau și mai puțin femeile care o coborau până devenea tăioasă. Constanța a împins farfuria cu colivă mai aproape. Promite aici, în fața tuturor, că nu vei ține pământul mortului departe de familia în care ai intrat. Promite că semnezi când vine Silviu cu actele. Nu promit nimic. Carla și-a coborât ochii spre planul din poală. Pentru prima dată, zâmbetul ei s-a strâns. Probabil nu se așteptase la refuz. Probabil Silviu îi povestise o Mara moale, o femeie care plângea în bucătărie și semna dacă era împinsă destul. În multe privințe, Silviu avusese dreptate, ani de zile tăcusem, dar oamenii ca el confundă tăcerea cu golul. Nu știu că uneori, sub tăcere, o femeie numără fiecare lovitură și pune data lângă ea. După masă, pe holul rece al căminului cultural, Silviu m-a prins de braț. Ușa de la sală rămăsese întredeschisă, iar de dincolo se auzeau farfurii strânse, scaune trase și vocea lui Nelu povestind deja cum Mara s-a dat mare cu actele. Afară plouase mărunt. Gresia de pe hol era udă pe alocuri, iar pantofii Carlei lăsaseră urme fine, lucioase, ca niște virgule. Ce ți-a venit?" a spus Silviu. Ai făcut-o pe mama să pară lacomă. A fost pomenirea tatălui meu. A fost și o întâlnire de familie. Nu poți să blochezi totul pentru că ai sensibilități." Carla a ieșit din sală în spatele lui. Ținea planul strâns la piept, dar colțul hârtiei se desfăcuse. Am văzut clar conturul. Parcare mică, 3 căsuțe, terasă, foișor. Deasupra, scris cu litere elegante. Pensiunea Dealul Crețu. Dealul Crețu? Am întrebat. Silviu s-a întors spre Carla înainte de a răspunde. Era reflexul lui nou, să verifice întâi reacția ei. E doar o propunere, a zis Carla. Nu trebuie să dramatizăm. Pe terenul tatălui meu. Pe un teren care poate deveni util, a corectat Constanța, apărând ca din perete. Nu mai vorbi, ca și cum Petre ar fi vrut să trăiești singură cu prunii lui. În clipa aceea am înțeles că proiectul nu era o idee spusă la nervi. Era pregătit. Exista un nume, un desen, o poveste. Poate exista și un investitor. Poate se vorbise deja despre bani. Eu nu eram întrebată pentru că, în mintea lor, eram obstacolul mic dintre lăcomie și hârtia de vânzare. Lidia Pavel, vecina noastră de scară din Suceava, stătea la câțiva pași cu un platou gol în mână. Nu era rudă apropiată, dar venise la pomenire pentru tata. Tata o ajutase cândva cu niște lemne și cu o declarație la primărie, iar Lidia nu uita lucrurile acestea. Ochii ei au trecut de la plan la mâna lui Silviu de pe brațul meu. Nu a spus nimic, dar pentru prima dată în acea zi am simțit că cineva văzuse. Silviu mi-a dat drumul abia când o mătușă a intrat pe hol. Acasă vorbim, a spus. Nu, am răspuns. Acasă am tăcut destul. El a râs scurt, fără bucurie. Mara, tu predai hărți copiilor și crezi că asta te face stăpână pe pământ. Realitatea e alta.
Realitatea, am spus, atingând dosarul albastru, are număr cadastral. Mi-a aruncat o privire dură. Pe chipul lui a trecut o umbră pe care nu o mai văzusem, nu doar supărare, ci teamă. A durat mai puțin de o secundă, dar a fost de ajuns. În seara aceea, nu m-am dus direct în apartamentul Crețu din Suceava. Am luat microbuzul spre casa părintească de lângă Gura Humorului. Cerul era jos, cenușiu, iar pe geam se prelingeau dâre subțiri de apă. În poală țineam dosarul. La fiecare curbă, colțul lui îmi lovea palma. Casa tatei stătea la capătul unui drum cu pietriș, cu gardul vechi, scorojit și cu fântâna din curte acoperită cu o tablă ruginită. Livada începea în spatele casei. Prunii erau negri de ploaie, iar iarba ude îmi intra peste pantofi. M-am oprit la primul rând de pomi și am îngenunchiat, fără să mi pese că noroiul îmi păta fusta. Am băgat degetele în pământul umed. Mirosul acela, greu, viu, mi-a intrat în piept ca o mână. Tata mă aducea aici duminica, înainte să se îmbolnăvească. Avea o ruletă veche, galbenă, cu metalul tocit, pe care o purta în buzunarul de la piept. Nu avea studii, dar știa fiecare hotar, fiecare piatră, fiecare pom care crescuse strâmb după o iarnă rea. Când am intrat la facultate la Suceava, a vândut 2 veri la rând prune pe datorie și a ținut banii într-o cutie de biscuiți. Pământul, îmi spusese odată, ștergându-mi noroiul de pe ghete cu o mână aspră, nu te vinde, Mara. Oamenii te pot vinde, dar pământul, dacă îl ții curat, rămâne unde l-ai lăsat. Atunci râsesem. Eram tânără și credeam că iubirea va fi mai sigură decât orice act. Tata nu râsese. Își ținuse privirea pe hotar, spre pădurea din depărtare. Dacă într-o zi cineva îți cere să dovedești că ai dreptul la ce ți-am lăsat, să nu plângi, să scoți hârtiile. În casa rece, pe masa din bucătărie, am deschis dulapul de sus și am luat ruleta lui. Metalul era rece, iar banda se bloca după 2 metri, cum se bloca mereu. Am ținut-o în palmă și mi-am dat seama că în ziua aceea, la pomenirea lui, făcusem exact ce-mi ceruse. Nu plânsesem. Telefonul a vibrat. Un mesaj de la Silviu. Vii acasă sau continui teatrul? Am privit ecranul până s-a stins. Apoi am făcut primul lucru care mi-a schimbat viața. Am fotografiat planul vechi din sertar, copia actului de donație și numărul de carte funciară. Le-am trimis pe adresa mea de serviciu și pe o adresă nouă, creată pe loc. Nu era răzbunare. Era respirație. Când am ieșit din casă, livada era aproape neagră. Am legat ruleta tatei cu o panglică de mânerul dosarului albastru ca să știu că nu duc doar acte. Duc o voce care nu mai putea vorbi altfel. În noaptea aceea, când am ajuns în Suceava, Constanța stătea în bucătăria noastră de parcă apartamentul i-ar fi aparținut. Pe aragaz era o oală cu ciorbă rece. Silviu fuma pe balcon, deși îmi promisese de 10 de ori că nu va mai fuma în casă. Pe masă era telefonul lui, cu ecranul întors în jos. Unde ai fost?" a întrebat soacra mea. La tata. La mort nu se merge după ceartă, a spus ea. Se merge cu rugăciune. Eu am mers după liniște. Silviu a intrat de pe balcon. Mirosul de tutun Udi a intrat înaintea cuvintelor. Ai terminat? Putem vorbi ca oamenii normali? Am așezat dosarul albastru pe scaunul de lângă mine, nu pe masă. Nu eram pregătită să îl deschid în bucătăria aceea. Nu pentru ei. Nu încă. Putem vorbi când încetați să vindeți ceva ce nu vă aparține. Constanța a ridicat bărbia. O femeie măritată nu vorbește așa despre familia ei. Atunci e bine că, în actele tatei, eu încă sunt fiica lui. Silviu a încremenit o clipă. Apoi a zâmbit, dar zâmbetul era subțire. Ai grijă cu actele, Mara. Hârtiile se întorc uneori împotriva celor care le flutură prea mult. Nu le flutur, am spus. Le păstrez. Am intrat în dormitor și am încuiat ușa. Dincolo, Constanța a început să vorbească în șoaptă, dar apartamentele vechi din Suceava nu păstrează secretele bine. Am auzit bucăți. Trebuie împinsă până duminică. Carla a zis că investitorul nu așteaptă. Dacă nu semnează, o facem să pară nebună. M-am așezat pe marginea patului cu ruleta tatei în palmă. Nu am plâns.
Mi-am deschis laptopul și am creat un folder numit simplu, Pământ. Înăuntru am pus pozele, mesajele, data pomenirii și o notă. Constanța a cerut public promisiunea de semnare. Silviu a numit terenul petic de deal. Carla avea planul pensiunii. Prima rană fusese făcută în fața tuturor. Prima dovadă o scriam singură, în dormitorul unde soțul meu credea că tăcerea mea era slăbiciune. Dimineața următoare, bucătăria apartamentului mirosea a ciorbă de burtă încălzită de prea multe ori. Constanța venise înainte să plec la școală, cu sacoșa ei de piață și cu dreptul acela nerostit de a deschide dulapurile, de a muta cănile și de a hotărî cine merită să stea la masă. În primii ani de căsnicie, îmi spusesem că e singură, că are nevoie să se simtă utilă. Apoi am înțeles că nu se simțea utilă decât dacă altcineva se simțea mic. Am intrat în bucătărie cu catalogul sub braț și cu o eșarfă subțire pe umeri. Pe masă erau 3 castroane, 2 pline, aburinde. Unul gol, așezat lângă chiuvetă. Nu era nevoie să întreb pentru cine era cel gol. Constanța a luat lingura de lemn din oală, a gustat și a strâmbat din buze. Nu pune castronul ăla pe masă, mi-a spus, fără să mă privească. Sole pentru familie, nu pentru femei care ascund pământ. Silviu stătea pe scaunul de lângă geam, butona telefonul și își bea cafeaua. Când am așteptat să ridice capul, a oftat ca un om obosit de pretențiile mele. Las-o, Mara, mama doar spune ce gândește toată lumea. Toată lumea. Așa începea mereu abuzul în casa Crețu, cu o mulțime invizibilă chemată să stea în spatele unei singure răutăți. Toată lumea crede, toată lumea știe, toată lumea râde. În realitate, erau Constanța, Nelu și Silviu, plus câțiva oameni care preferau să dea like la o glumă în loc să-și asume o opinie. Mi-am turnat singură ceai. Nu am atins ciorba. Mâinile îmi erau liniștite, dar în stomac simțeam un nod. Trebuia să ajung la școală și să le vorbesc copiilor despre forme de relief, despre cum munții se ridică încet, prin presiuni pe care nu le vezi. Uneori mă gândeam că geografia era singura materie sinceră. Îți arăta că nimic nu se rupe dintr-o dată. Totul se adună sub suprafață. Nu vrei să mănânci? A întrebat Silviu. Nu mi s-a pus farfurie. Nu dramatiza. Constanța a râs scurt. Vezi? Asta e problema cu tine. Mereu pui harta înaintea casei. Casa e aici, Mara. Soțul tău e aici. Familia e aici. Iar tu te agăți de un deal ca de icoană. Dealul acela are acte, am spus. Actele nu te încălzesc noaptea. Silviu a ridicat ochii atunci, dar nu pentru a mă apăra. S-a uitat la mine ca și cum aș fi spus ceva rușinos. Nu începe iar cu dosarul. Avem nevoie de soluții. Avem? Da, avem. Pentru că dacă proiectul iese, toți câștigăm. Și tu. Nu înțeleg de ce alegi să fii singura piedică. Am simțit cum mi se încălzește fața. Nu de rușine, ci de furie. Aș fi vrut să-i arunc în față toate nopțile în care îl susținusem când pierduse comisioane, toate lunile în care plătisem ratele din salariul meu, toate mesele la care Constanța mă făcuse prea școlită pentru binele casei și eu tăcusem, dar am învățat atunci o regulă. Cu oamenii care vor să-ți ia ceva, nu ți consum dovada în discuții de bucătărie. Am luat catalogul. Întârzi. Și cheile? A spus Constanța. M-am oprit lângă ușă. Să-și-ai? Cheile casei de la Gura Humorului. Silviu merge azi cu Carla să vadă terenul. Trebuie să intre în curte, să se uite la drum, la fântână. Nu se face proiect din vorbe. Cheile erau într-un bol de ceramică pe hol, lângă niște mănuși vechi. Cheia de la poarta tatei era mare, de fier, cu o pată de rugină la capăt. Când Constanța a pus mâna pe ea, metalul a lovit marginea bolului și sunetul acela mic mi-a trecut prin dinți. Am ajuns înaintea ei. Am luat cheia și am strâns-o în palmă. Carla nu intră în curtea tatei. Silviu s-a ridicat. Nu fi absurdă. Cheile nu sunt icoane, Mara, a zis Constanța. Dă-le familiei. Familia nu are nevoie de cheie ca să respecte un mort. Pentru o clipă, niciunul nu a spus nimic. Pe hol, dincolo de ușa întredeschisă, am auzit lanțul de la ușa Lidiei.
Vecina noastră probabil voia să iasă cu gunoiul, dar se oprise. În blocurile vechi, oamenii știu când să dispară și când să asculte. Nu o judecam. Ani de zile și eu ascultasem fără să intervin în vieți care nu erau ale mele. Silviu s-a apropiat de mine și și-a coborât vocea. Mara, nu mă face să par prost în fața Carlei. Nu eu fac asta. Carla e profesionistă. Știe investitori. Dacă o tratezi ca pe o dușmancă, pierdem șansa. Tu ce pierzi, Silviu? Un comision sau femeia căreia i-ai promis pământul meu? A închis ochii o secundă, ca și cum îl obosisem. Ai început să vorbești urât. Constanța a scos un sunet disprețuitor. O femeie care ține cheile strânse ca pe niște moaște nu mai vorbește frumos și nici nu mai gândește. De asta spun mereu, prea multă carte usucă inima. Am pus cheia în geantă. Atunci mă duc să predau copiilor uscăciunea. Înainte să ies, am văzut ușa Lidiei mișcându-se puțin. Ochii ei s-au întâlnit cu ai mei prin crăpătură. Nu era curiozitate acolo. Era rușine, poate pentru că auzise, poate pentru că tăcuse. Am dat din cap aproape imperceptibil. Nu-i ceream nimic. Încă. La școală, am intrat în clasă cu 10 minute înainte de oră. Sala mea mirosea a cretă, a lemn vechi și a haine ude de copii. Pe perete era harta României, mare, cu Bucovina colorată într-un verde pal. De fiecare dată când privirea îmi cădea acolo, mă gândeam la tata. Uite, Mara, locul nostru nu-i mare, dar e al nostru. Copiii au venit zgomotoși, cu ghiozdane trântite și întrebări despre test. În fața lor eram doamna profesoară Ionescu Crețu. Nimeni nu-mi spunea noră. Nimeni nu-mi spunea încăpățânată. Nimeni nu îmi cerea pământul ca și cum aș fi fost o casă cu ușa deschisă. Am început lecția despre podișuri și depresiuni. Am desenat pe tablă linii simple. În timp ce vorbeam, telefonul mi-a vibrat în buzunar. Odată, de 2 ori, apoi încă o dată. L-am ignorat până când copiii au primit exercițiul. Când l-am scos, ecranul era plin de mesaje din grupul WhatsApp. Familia Crețu. Nelu scrisese primul. Noră cu deal, dar fără obraz. Sub el, un emoticon cu pahar. Apoi, alt mesaj. Facem hartă până la notar. Poate știe drumul. Constanța trimisese un singur mesaj. Duminică lămurim tot. În familie. Silviu nu scrisese nimic, dar văzuse mesajele. 2 bife albastre. Asta durea uneori mai mult decât o insultă. Când cineva te lovește, știi ce e. Când omul tău privește lovitura și nu clipește, începi să te întrebi în ce zi ai rămas singură. Am făcut capturi de ecran. Mâinile nu mai tremurau. În catalog, lângă numele elevilor, stiloul meu a lăsat o pată mică de cerneală. Un băiat din prima bancă m-a întrebat dacă mă simt bine. Da, Andrei, doar mi-am amintit ceva important. Despre hartă? M-am uitat la harta de pe perete. Da, despre hotare. După ore, am rămas singură în clasă. Am deschis laptopul școlii și am intrat în folderul creat noaptea. Am adăugat capturile de ecran. Apoi am scris sub ele. Nelu public shaming. Constanța anunță duminică. Silviu citește, nu intervine. Nu eram avocat, dar eram profesoară de geografie. Știam să fac ordine din semne, să citesc straturi, să văd când un drum e construit înainte de a fi anunțat. Când am ieșit din școală, ploaia se oprise. Strada mirosea a asfalt ud și a frunze strivite. Telefonul a sunat. Era Silviu. Ai văzut mesajele? A întrebat. Da. Nelu glumește. Te rog să nu faci dramă din grup. Când un om mă face fără obraz în fața familiei tale, tu numești asta glumă. Pentru că e glumă dacă nu o hrănești. Ai devenit foarte sensibilă de când cu pământul. De când ai început să dai altora, da, a oftat. Carla vine diseară să discutăm civilizat. M-am oprit lângă gardul școlii. Un grup de copii alerga spre stație cu glugile ridicate. Carla nu are ce discuta despre pământul meu. Mara, ea știe proiectul. Știe piața. Ne poate ajuta. Pe noi? Pe familii. Silviu, familia ta mă insultă într-un grup unde tu taci. Nu mă mai invita în cuvântul ăsta ca și cum ar fi o casă. A închis.
fără salut, fără scuză. Am ținut telefonul câteva secunde la ureche, ascultând liniștea. Apoi l-am pus în geantă și m-am dus acasă. Carla era deja acolo. Când am intrat, stătea în sufragerie pe fotoliul meu, cu picioarele încrucișate și cu planul pensiunii desfăcut pe masa joasă. Purta o rochie verde închis și mirosea a parfum scump, dulce, străin de apartamentul nostru. Constanța îi adusese cafea în ceașca mea albă cu margine albastră, pe care o primisem de la tata când luasem titularizarea. Silviu stătea în picioare lângă geam, cu aerul unui bărbat care a convocat o ședință. "Bună, Mara," a spus Carla. "Sper că putem vorbi fără emoții inutile." M-am uitat la ceașca din mâna ei. "Ceașca aceea e a mea." A zâmbit. "Nu știam că în casa asta și ceștile au cadastru." Constanța a râs. Silviu a privit podeaua. M-am așezat pe scaunul de lângă bibliotecă, nu pe canapea. Distanța aceea mică era tot ce puteam controla în clipa aceea. Carla a întins planul. "Uite, aici ar fi recepția, aici o terasă. Livada rămâne, evident, dar ar fi valorificată. Oamenii din București caută autentic. Bucovina, prune, povești de familie." "Povești de familie?" am repetat. "Da. Tatăl tău poate deveni parte din brand. Un om simplu, pământ păstrat, apoi generația nouă construiește." Atunci mi-am dat seama că pentru ea tata era decor. Pentru Silviu, pământul era garanție. Pentru Constanța, era trofeu. Pentru mine, era vocea care mă întrebase la notar dacă sunt sigură că vreau să mă mărit cu un om care nu știe să repare nicio clanță, dar vorbește despre case. "Tatăl meu nu devine brand," am spus. Carla și-a lăsat spatele pe fotoliu. "Înțeleg atașamentul, dar dacă nu poți gândi ca o soție, măcar gândește ca un adult." Constanța a lovit ușor masa cu degetele. "Vezi? Fata asta vorbește cu cap. De asta Silviu are nevoie de oameni serioși lângă el." "Lângă el?" am întrebat. Silviu a intervenit repede. "Mara, iar scoți cuvinte din context. Ce context are Carla în sufrageria mea, cu planul pensiunii de pe terenul meu, bând din ceașca mea?" Pentru prima dată, Carla a părut iritată. A pus ceașca jos, prea tare. "Eu nu ți-am luat nimic. Încerc doar să ajut un proiect care poate scoate familia asta din stagnare. Familia asta nu stagnează din cauza prunilor tatei." Silviu s-a înroșit. "Ajunge. Tu nu înțelegi banii. Ai salariul tău de profesoară și crezi că lumea se ține pe catalog. Eu încerc să construiesc ceva. Ce nu e al tău. Cu ce ar trebui să fie al nostru dacă nu ai fi atât de egoistă?" Aceea a fost a doua lecție a săptămânii. Când cineva nu poate lua legal ce ai, va încerca să te facă să te simți vinovat că nu dai de bunăvoie. În noaptea aceea, după ce Carla a plecat, nu am dormit. Am auzit mașina lui Silviu pornind încă o dată pe la 11. Nu s-a întors până după miezul nopții. Am stat în dormitor cu lumina stinsă și cu telefonul în mână. Din când în când, intram în grupul WhatsApp și făceam capturi. Nelu trimisese o poză veche cu tata la cules de prune, luată probabil de pe pagina unei verișoare, și scrisese: "Petre a muncit. Mara păzește." Mi s-a făcut greață. Am salvat și poza aceea. Nu pentru că voiam să o revăd, ci pentru că, într-o zi, poate foarte curând, voiam ca oamenii aceia să se audă pe ei înșiși. A doua zi, Lidia m-a oprit pe scară. Avea un sac de gunoi într-o mână și o eșarfă grena la gât. Părea o femeie obișnuită prinsă între treburile casei și teama de scandal. "Doamnă Mara," a spus încet, deși ne știam de ani de zile, "aseară am auzit. În blocul ăsta se aude tot." "Nu tot," a spus. "Dar destul." Am așteptat. Nu voiam să o împing. Oamenii care au tăcut mult se sperie când li se cere dintr-o dată curaj. "L-am văzut pe domnul Silviu acum 2 zile," a continuat ea. "La mașină. A pus un folder verde în portbagaj. Era cu doamna aceea, Carla. Spunea că duminică va fi rezolvat, că tu nu vei avea curaj să refuzi în fața lumii." Mi s-a strâns pieptul. "Ai auzit exact asta?" "Da." "De ce îmi spui?" Lidia și-a coborât privirea. "Tatăl dumneavoastră m-a ajutat când bărbatul meu a murit. M-a dus cu mașina la primărie, mi-a explicat ce hârtii să duc.
Eu n-am uitat, dar m-am obișnuit să nu mă bag. Asta e lașitate, nu bun simț. Am simțit pentru prima dată în zilele acelea că nu sunt complet singură. Nu i-am luat mâna, nu am plâns pe umărul ei, doar am întrebat. Ai putea scrie ce ai auzit? Cu data? A dat din cap. Da. Și-am făcut o poză la mașină. Nu știu de ce. Poate pentru că mi s-a părut urât. Nu e urât, am spus. E util. Când am ieșit din bloc, cerul era limpede. Aveam ore, aveam copii de ascultat, aveam un soț care mă voia docilă și o soacră care îmi folosea mortul ca argument, dar acum aveam și o martoră. Și, mai important, aveam o listă care creștea. La școală, am predat despre granițe naturale și granițe administrative. Le-am spus copiilor că o graniță nu e doar o linie pe hartă, e o înțelegere recunoscută, păstrată, apărată. În timp ce vorbeam, mi-am dat seama că îmi predam mie. După ore, am mers la casa tatei. Nu am intrat. Am stat la poartă și am scos cheia de fier din geantă. Era rece, grea, încăpățânată. Am atins-o de frunte ca pe o rugăciune. Apoi am făcut o fotografie cu poarta, cu hotarul, cu prunii. În folderul pământ am adăugat: cheile nu se predau. Acces cerut pentru Carla. Martor. Lidia. Seara, Constanța mi-a trimis un mesaj privat. Duminică vei înțelege că o noră nu stă deasupra familiei. Am citit mesajul de 3 ori. Nu i-am răspuns. Am salvat captura. Apoi am deschis caietul de notițe și am scris, cu o liniște care m-a mirat. Duminică nu voi explica. Voi arăta. În casa Crețu, mâncarea, cheile, ceașca, grupul de WhatsApp, toate deveniseră arme mici. Dar armele mici lasă urme. Iar eu începusem să strâng fiecare urmă ca pe o bucată de hartă care ducea, inevitabil, spre adevăr. În acele zile am început să observ cât de mult se sprijină umilința pe obiecte mărunte. O farfurie nu mai era farfurie, era un loc refuzat. O cheie nu mai era cheie. Era o graniță pe care alții voiau să o treacă fără să bată. Un telefon nu mai era telefon. Era o sală de judecată portabilă în care Nelu arunca glume, Constanța dădea verdicte, iar Silviu lăsa bifele albastre să mă lovească în locul lui. Am scris toate astea seara, într-un caiet de lecții vechi. Pe copertă era un abțibild cu o hartă a Carpaților, lipit de un elev acum mulți ani. Îmi plăcea să folosesc caiete rămase de la școală. Mi se părea că paginile goale nu trebuie aruncate doar pentru că cineva a terminat o materie. Într-o pauză, colega mea Nicoleta, profesoara de română, m-a găsit în cancelarie privind telefonul. Nu eram prietene apropiate, dar există în cancelarii o solidaritate ciudată între femeile care au învățat să citească oboseala una pe fața alteia. Nu m-a întrebat direct ce se întâmplă. Mi-a pus lângă mână o jumătate de covrig cald și a spus: când cineva îți scrie mesaje care îți strică respirația, fă captură înainte să te întrebi dacă ai dreptul să suferi. M-am uitat la ea. Se vede atât de tare? Se vede că cineva te obligă să te aperi și apoi te acuză că ești defensivă. Am zâmbit fără bucurie. Ești profesoară de română, le pui prea frumos. Nu, le pun exact. Cuvintele sunt acte și ele, Mara, nu numai cele de la cadastru. Am păstrat propoziția aceea. Cuvintele sunt acte și ele. În seara când Constanța a trimis mesajul cu "o noră nu stă deasupra familiei", nu am mai simțit nevoia să explic că familia nu e un munte peste care trebuie să mă așez. Am făcut captură, am notat ora și mi-am amintit ce spusese Nicoleta. Poate că într-o zi nimeni nu va avea nevoie de acea captură. Poate că toate dovezile mele vor rămâne într-un folder tăcut. Dar simplul fapt că le puneam în ordine îmi dădea înapoi ceva ce casa Crețu îmi luase, senzația că nu sunt nebună. Sâmbătă dimineață, înainte de scena din parcare, am trecut prin piață și am cumpărat lumânări pentru mormântul tatei. Vânzătoarea le-a învelit într-o hârtie subțire. Mâinile ei miroseau a ceară și busuioc. Când am pus pachetul în geantă, lângă cheia de fier, am simțit din nou ciocnirea dintre viața pe care ei o vedeau și viața mea adevărată. Pentru Constanța, pământul era o oportunitate. Pentru Silviu, o ieșire financiară.
Pentru mine, era locul unde lumânarea tatei nu trebuia să ardă sub sigla unei pensiuni inventate. În vinerea aceea, ploaia s-a întors peste Suceava cu un fel de răbdare cenușie. Picăturile băteau în geamurile școlii, iar copiii erau agitați, cu ochii mai mult la curte decât la lecție. Eu le vorbeam despre alunecări de teren, despre ce se întâmplă când apa intră încet în straturi și slăbește ce părea solid. În timp ce desenam pe tablă o pantă, am simțit telefonul vibrând în buzunar. Nu le-am scos. Învățasem deja că oamenii care vor să te controleze îți folosesc urgențele ca să ți rupă ritmul. După o oră, am văzut mesajul de la Silviu. La 17, 0 să fie acasă. Vine mama cu Nelu. Trebuie să încheiem discuția, fără figuri. Apoi, un alt mesaj, trimis din greșeală, sau poate din dispreț. Carla a dus schița actualizată. O punem în fața ei și nu mai are ce zice. L-a șters după câteva secunde. Eu apucasem să fac captura. M-am uitat la ecranul telefonului cu o liniște aproape străină. Când un om minte mult, începe să creadă că realitatea ascultă comenzile lui. Silviu ștergea mesajul și credea că a șters fapta. Constanța muta farfuriile și credea că a mutat drepturile. Carla desena pensiuni și credea că desenul poate acoperi numele proprietarului. La ora 5:10 nu am urcat direct în apartament. M-am oprit în parcarea din spatele blocului, lângă tomberoane, pentru că acolo văzuse Lidia mașina. Ploaia făcea bălți mici între roți. Dacia lui Silviu era acolo, cu portbagajul întredeschis. M-am oprit în spatele unui tei și, pentru prima dată în viața mea, m-am simțit ca o femeie care își spionează propria căsnicie din afară. Silviu stătea lângă mașină, cu o umbrelă neagră. Carla era foarte aproape de el, cu paltonul crem strâns pe talie. Între ei, pe marginea portbagajului, era schița pensiunii. Am recunoscut conturul terenului chiar și de la distanță. Pe colțul de sus, cineva scrisese cu marker: acces secundar prin livadă. După ce semnează, intrăm cu echipa, a spus Carla. Investitorul nu mai vrea povești, vrea garanții. Semnează, a răspuns Silviu. O cunosc. Dacă mama pune suficientă presiune și Nelu face scandal, Mara se blochează. Nu suportă să fie privită ca o femeie fără suflet. Și dacă nu? Silviu a închis portbagajul atât de tare încât am tresărit. Atunci o facem să arate instabilă, că ține pământul din doliu, că nu gândește clar, că blochează familia. Teodor, sau cine o fi notarul, n-o să conteze dacă toți văd că e împotriva dezvoltării. Carla l-a privit lung. Mi-ai spus că terenul va fi al tău. Va fi sub controlul meu. E același lucru. Nu era același lucru. Dar pentru oameni ca Silviu, controlul era mereu confundat cu dreptul. Dacă reușea să mă facă mi fie rușine, dacă reușea să mă împingă să semnez o promisiune, dacă reușea să mă izoleze de cei care știau adevărul, atunci poate că, în mintea lui, actele urmau să alerge după dorința lui. Carla și-a pus palma pe brațul lui. Gestul a fost scurt, familiar, lipsit de ezitare. Nu era atingerea unei partenere de afaceri. Nu mai aveam nevoie de confirmări, dar corpul meu a primit imaginea ca pe o palmă. O vreme îmi spusesem că poate exagerez, că poate Carla era doar o femeie ambițioasă, că poate Silviu își hrănea orgoliul din admirația ei. În acea parcare, cu ploaia pe geamuri și schița pe portbagaj, mi-am îngropat ultima scuză pentru el. Nu i-am confruntat. Am făcut o fotografie de la distanță. Nu era clară, dar se vedeau ei. Mașina, schița. Apoi am urcat scările. Lidia era la etajul 2, prefăcându-se că șterge clanța. M-a văzut udă pe umeri și a înțeles înainte să spun ceva. I-ați văzut? Am dat din cap. Am auzit iar, a șoptit. A zis că duminică te rupe în fața lumii. Doamnă Mara, îmi pare rău. Nu, ți cere scuze pentru vorbele lor. Dar am tăcut prea mult. Atunci scrie tot. În apartament mă așteptau ca într-un proces improvizat. Constanța stătea pe scaunul din capul mesei, cu poșeta în poală. Nelu era lângă frigider, deja cu un pahar mic în mână. Silviu a intrat la 2 minute după mine, scuturându-și umbrela, ca și cum venise de la o simplă plimbare.
Carla nu a urcat. Poate era destul de deșteaptă să nu stea la masa la care urma să fiu împinsă. Pe masă era o foaie albă, subțire, ieftină, scoasă la imprimantă. Lângă ea, un pix negru. "Stai jos," a spus Constanța. "Sunt în casa mea," am răspuns. "Pot să stau și în picioare." Nelu a râs. "Casa ta? Parcă vorbeam de familie." Silviu și-a frecat tâmplele. "Mara, nu începe. E un document simplu. Nu e vânzare. Doar recunoști că terenul a fost mereu gândit pentru binele familiei și că ești de acord să începem demersurile." Am luat foaia și am citit primele rânduri. Limbajul era stângaci, dar intenția era limpede. Recunoșteam că investițiile pentru întreținerea terenului fuseseră făcute de familia Crețu și că acceptam constituirea unui drept de administrare în favoarea lui Silviu. Nu era redactată de un avocat bun, dar era o funie. Dacă o semnam, aveau să o arate investitorului, notarului, oricui, ca dovadă că eu acceptasem. "Cine a scris asta?" am întrebat. Constanța a ridicat bărbia. "Nu contează. Contează că e drept." "Nu e drept. E minciună." Silviu a făcut un pas spre mine. "Nu te mai agăța de niște cuvinte. Nu sunt cuvinte. Sunt capcane." Nelu a pus paharul jos. "Mara, ești femeie măritată. Nu poți să ții pământul sub pernă. Bărbatul hotărăște direcția." "Bărbatul care nu apare în cartea funciară?" am întrebat. Pentru o clipă, Nelu nu a găsit gluma. Constanța însă s-a ridicat. Fața ei se înăsprise. "Semnează că nu ești mai mare decât familia." Aceea era vocea adevărată. Nu mama rănită, nu femeia care voia binele tuturor, nu gospodina cu broșă și batistă. Era femeia obișnuită să pună rușinea pe masă și să numească asta ordine. Am luat pixul. Silviu a inspirat ușor, aproape ușurat. Am ținut pixul deasupra hârtiei, destul cât să văd cum toți se înclină puțin spre mine. Apoi l-am așezat jos, paralel cu marginea foii. "Îmi dați o copie. O duc la avocat." Nelu a izbucnit. "Avocat? Pe mama ta de profesoară, acum vrei avocat pentru familie?" Silviu a lovit masa cu palma. "Ajunge, Mara. Nu te mai purta ca și cum noi am fi dușmanii tăi." M-am uitat la el. În acea secundă, oboseala din mine s-a rupt. Nu furia, nu vocea, doar speranța aceea mică, ridicolă, că undeva sub egoismul lui exista încă bărbatul pe care îl iubisem. "Atunci nu vă purtați ca dușmanii mei." Constanța a smuls foaia de pe masă. "Nu primești copie. Dacă ai încredere în familie, semnezi. Dacă nu, să știe toți ce fel de noră ești." Să știe. Silviu m-a urmat în dormitor după ce Nelu a plecat. Constanța rămăsese în bucătărie, vorbind la telefon, probabil cu cineva din familie. Eu îmi schimbam cardiganul ud. Mâinile îmi erau reci, iar pe mânecă rămăsese o pată de noroi de la livadă. "De ce faci asta?" a întrebat el. "Pentru că nu semnezi minciuni." "Nu e minciună dacă e pentru noi." M-am întors spre el. "Noi nu mai există în propoziția asta." A râs amar. "Asta e problema ta. Te crezi singură. Te crezi Ionescu înainte să fii Crețu. Am fost Ionescu înainte să te cunosc." "Și ce? Tatăl tău e mort, Mara. Nu mai face dintr-un deal un mormânt." Cuvintele au rămas în cameră ca o farfurie spartă. Nu a încercat să le retragă. Nu a clipit. Poate nici nu și-a dat seama ce spusese. Pentru el, tata devenise obstacol și memoria mea devenise teatru. În căsnicia noastră mai fuseseră certuri, nopți reci, tăceri lungi, dar până atunci nu intrase cu bocancii peste mortul meu. Mi-am scos verigheta și am pus-o pe marginea chiuvetei din baie. Nu dramatic, nu cu gest mare. Doar am scos-o, pentru că brusc metalul acela nu mai avea sens pe mâna cu care țineam ruleta tatei. Silviu a văzut, a albit puțin. "Nu fi ridicolă. Ai spus destul. Mara, nu mai rosti numele meu ca și cum îl repari." În noaptea aceea am dormit în camera mică, pe canapeaua pe care o foloseam când corectam teze. Din bucătărie venea miros de tutun și ciorbă rece. Telefonul mi-a vibrat pe la 1. Era un mesaj de la un număr necunoscut.
Dacă nu vreți să colaborați, investitorii pot merge pe alte căi. Ar fi păcat să se audă că blocați dezvoltarea locală din instabilitate emoțională. Nu scria cine e, dar am știut. Carla sau cineva din jurul ei, am salvat mesajul. În folder, sub fotografie, sub capturile cu WhatsApp, sub nota despre hârtia de semnat, am scris: amenințare subtilă din partea proiectului. A doua zi, înainte de răsărit, m-am dus iar la livadă. Nu pentru că aveam nevoie să văd pământul, ci pentru că aveam nevoie să mă văd pe mine într-un loc unde ei nu îmi puteau muta farfuria. Drumul era moale după ploaie, iar noroiul se lipea de talpa pantofilor. Am mers până la fântână, apoi până la primul hotar. Un țăruș vechi stătea aplecat, prins în iarbă. Lângă el, un prun tânăr își scutura frunzele ude. Am scos ruleta tatei. Banda s-a blocat, ca de obicei, după 2 metri. Am râs pentru prima dată după multe zile. Râsul a ieșit mic, răgușit. Tata o lovea ușor cu palma, ca să meargă mai departe. Am făcut la fel. Banda a cedat încă 1 metru. Telefonul a sunat. Nu era Silviu. Era un număr pe care nu îl aveam salvat. Doamna Mara Ionescu Crețu? Vocea era de bărbat, răgușită, calmă. Da, Matei Barbu sunt, topograf. Am lucrat cu tatăl dumneavoastră, Petre. Lidia mi-a dat numărul. Mi-a spus că ar fi bine să vorbim. Petre. Am închis ochii. Vântul mi-a trecut prin eșarfă. Domnule Matei, am nevoie de planul vechi. Știu, a răspuns el. Și cred că tatăl dumneavoastră a știut de ce l-a făcut cum l-a făcut. Cuvintele acelea mi-au intrat în piept ca o lumină aprinsă într-o cameră închisă. Nu eram nebună. Nu eram egoistă. Nu eram o femeie care transformă un deal în mormânt. Eram fiica unui om care își cunoscuse ginerele poate mai bine decât mine și care lăsase în acte o ușă de ieșire. Când ne putem vedea? Am întrebat. Astăzi, după prânz. Am harta în tub. Și vă spun de acum, pe harta asta, domnul Silviu nu există. Am rămas în livadă după ce am închis. Cerul se deschidea puțin între nori, iar peste pruni cădea o lumină palidă. Am atins pământul cu palma. Sub unghii mi-a intrat noroi. Nu l-am șters imediat. Pentru prima dată de la pomenire, murdăria aceea mi s-a părut un fel de semn. Ei își murdăreau mâinile cu planuri. Eu mi le murdăream cu ce era al meu. Când m-am întors în Suceava, Silviu nu era acasă. Constanța lăsase pe masă un bilet. Duminică, la cămin, vom anunța proiectul. Îmbracă-te decent. Nu mai face familia de râs. Am fotografiat biletul. Apoi l-am pus la loc exact cum îl găsisem. În acea casă, fiecare obiect devenea martor dacă aveai răbdare să nu-l miști prea repede. Seara, Carla a trimis în grupul familiei o imagine cu o pensiune generică din Bucovina, probabil descărcată de pe internet. Sub ea a scris: uneori, viitorul cere curaj. Nelu a răspuns: și unele nore cer lecții. Constanța: duminică, punem punct. Eu am privit mesajele și, pentru prima dată, nu m-am simțit strivită. Am simțit ordinea. Ei se urcau singuri pe o scenă, își chemau martori, își pregăteau discursurile. Credeau că duminică va fi ziua în care mă vor face să cedez. Eu știam că duminică va fi ziua în care harta va vorbi. Înainte să adorm, am luat verigheta de pe marginea chiuvetei și am pus-o într-un plic. Pe plic am scris data. Nu știam încă unde o voi pune, dar știam că nu o voi mai purta. Există trădări pe care le poți discuta, există răni pe care timpul le poate închide și există propoziții care taie actul de căsătorie înainte ca judecătorul să-l vadă. Tatăl tău e mort. Nu, tata nu mai era în viață. Dar mort nu era cât timp eu țineam pământul drept. Înainte să-l sun pe Matei, am intrat în casa părintească și am deschis lada de sub patul tatei. Acolo ținea lucrurile care nu aveau valoare pentru alții. O lanternă fără baterii, o pereche de mănuși cu degetele roase, un carnețel cu datorii plătite de vecini în prune sau în zile de lucru, 3 fotografii de la nunta mea. În una dintre ele, Silviu stătea lângă mine zâmbind larg, iar tata îl privea din lateral cu aceeași expresie pe care eu știam când evalua vremea. Nu spunea dacă vine furtuna,
dar își strângea uneltele mai aproape. Am găsit și o hârtie mică, împăturită în 4. Nu era act, era o listă scrisă de tata. Gard, fântână, prunii de jos, cadastru, fata. Ultimul cuvânt m-a făcut să mă așez pe marginea patului. Cadastru, fata. Pentru el nu fuseseră două lucruri separate. Actele nu erau răceală. Erau felul lui de a mă ține de mână după ce mâna lui nu avea să mai fie acolo. Am fotografiat lista. Nu avea valoare juridică, dar avea valoare pentru mine. În folder am pus-o într-un subdirector numit Petre. Nu toate dovezile sunt pentru tribunal. Unele sunt pentru noaptea în care vrei să cedezi și ai nevoie să-ți amintești de ce nu trebuie. Când m-am întors la Suceava, am trecut pe lângă bloc, fără să intru imediat. M-am oprit la o bancă udă, sub un castan, și am privit ferestrele apartamentului nostru. La bucătărie era lumină. Silviu probabil vorbea la telefon. Constanța probabil pregătea alt mesaj. De afară, apartamentul părea cald, normal, locuit. Asta e cruzimea caselor toxice. De pe stradă arată ca toate celelalte. Nimeni nu vede cum se mută scaunul, cum se împinge farfuria, cum se pune pixul pe masă ca o armă. M-am ridicat abia când mi-am simțit degetele amorțite de frig. Nu mă mai întorceam pentru că aparțineam acelui loc. Mă întorceam pentru că trebuia să-mi iau de acolo ultima frică. Biroul lui Matei Barbu era la etajul unei clădiri vechi din Suceava, deasupra unei farmacii mici, cu scări înguste și pereți pe care umezeala desenase pete ca niște insule. Ușa avea o plăcuță simplă. Topografie, cadastru, intabulări. Când am bătut, dinăuntru s-a auzit un glas. Intrați, e deschis. Matei era un bărbat lat în numeri, cu părul aproape alb și cu ochelari pe care îi împingea mereu spre rădăcina nasului. Pe masă avea hărți rulate, rigle, un calculator vechi și o cană de ceai care părea uitată de dimineață. Nu s-a ridicat dramatic, nu m-a privit cu milă. Mi-a întins mâna și atât. Uneori, ajutorul adevărat nu vine cu fraze mari, ci cu oameni care îți fac loc la o masă plină de hârtii. Semănați cu Petre când vă încruntați, a spus el. M-am așezat. Tata spunea că mă încrunt ca mama. Petre spunea multe, ca să nu pară sentimental. A scos de sub birou un tub de carton lung, legat cu sfoară. Pe margine era scris cu pix albastru: Ionescu Petre Livadă, gura humorului. Când a desfăcut sfoara, am simțit un nod în gât. Nu era doar o hartă. Era scrisul tatei pe un obiect pe care nu îl mai atinsesem niciodată. Matei a întins planul pe masă și l-a prins cu 4 greutăți de metal. Liniile negre au apărut încet. Hotar, drum de acces, pârâu mic, livadă, fântână. A pus degetul pe colțul dinspre nord. Aici e terenul dumneavoastră, nu al domnului Silviu, nu al familiei Crețu, nu al unui investitor. Al dumneavoastră. Act de donație, intabulat. Bun propriu, din câte îmi amintesc. Silviu spune că poate administra dacă eu recunosc că familia a investit. Matei a ridicat ochii. Familia a plantat pomi? Nu. A plătit impozit? Nu. A reparat gardul? Tata, apoi eu. Atunci familia a investit în vorbe. Mi-a venit să râd, dar râsul s-a oprit undeva în piept. Matei a scos o copie după plan, apoi o foaie cu măsurători vechi. Pe una dintre ele se vedea semnătura tatei, tremurată, dar clară. Petre a venit la mine cu 2 ani înainte să moară, a spus Matei. Nu era bine, obosea repede. Mi-a zis că vrea să fie sigur că nu rămâne loc de discuții. Nu mi-a spus nimic urât despre ginerele dumneavoastră. Doar atât, fata mea are nevoie de o bucată de pământ care să nu ceară voie nimănui. Am întors fața spre fereastră. Afară, tramvaiul a trecut cu un scârțâit. În sticla geamului m-am văzut palidă, cu cearcăne și cu eșarfa tatei la gât. M-am întrebat câte semne îmi lăsase el și câte ignorasem din dorința de a crede că iubirea mea fusese aleasă bine. Matei a împins spre mine copia. Luați-o, dar aveți nevoie și de extras de carte funciară proaspăt și de registru agricol, dacă vor să vorbească despre întreținere, să se vadă cine apare acolo. Am scos un extras în dimineața pomenirii.
Scoateți încă unul, cu dată cât mai aproape de evenimentul lor. Hârtia recentă tace mai greu. Am notat, nu pentru că nu aș fi ținut minte, ci pentru că scrisul îmi dădea ritm. Matei m-a privit câteva clipe, apoi a spus mai încet: să nu mergeți singură duminică. Nu merg singură. Soțul? Nu el. A înțeles. Nu a întrebat mai mult. Mi-a dat numărul lui personal și mi-a spus că, dacă va fi nevoie, vine cu planul în original. Nu-mi place circul, a adăugat, strângând tubul. Dar îmi place și mai puțin când oamenii vând pe hartă ce nu e al lor. De la Matei am mers direct la biroul de cadastru. Clădirea era rece, cu hol lung, scaune de plastic și un aparat de bonuri care scotea hârtii subțiri cu numere. Am așteptat între un bărbat cu dosar de succesiune și o femeie care ținea într-o mapă roz fotografii ale unei case. Când mi-a venit rândul, funcționara de la ghișeu a luat actul meu de identitate, numărul cadastral și cererea. Pentru informare simplă, a întrebat. Extras de carte funciară actualizat. Atastat. Neonul bâzâia deasupra. Stampila de pe biroul ei avea tuș albastru pe margine. Eu mă uitam la mâinile ei, la felul în care îmi muta numele din ecran pe hârtie și mi se părea că asist la o slujbă fără lumânări. Apoi imprimanta a scos foaia. Funcționara a citit-o scurt și a ridicat privirea. Figurați singură. 2 cuvinte. Atât. Figurați singură. Nu exista Silviu, nu exista Constanța, nu exista Carla cu planul ei lucios, nu exista pensiunea dealul Crețu, exista numele meu și terenul tatei. Am luat foaia cu ambele mâini. Mulțumesc. Să o păstrați bine, a spus femeia, poate doar din obișnuință. Afară, pe treptele clădirii, mi-au tremurat genunchii. M-am așezat pe margine, fără să mi pese cine mă vede. Nu plângeam tare. Lacrimile veneau fără zgomot, ca ploaia măruntă de pe geamul microbuzului. Nu erau lacrimi de înfrângere. Erau lacrimi de confirmare. Câte zile, câte luni, câți ani îți trebuie ca să crezi din nou un adevăr despre tine, după ce o casă întreagă ți-a spus că ești egoistă? În folderul albastru am pus extrasul nou, copia planului și nota de la Matei. Apoi i-am scris Lidiei. Dacă poți, am nevoie de ce ai auzit, scris cu dată. Mi-a răspuns după 5 minute. Vin diseară, am și poza. Următorul loc a fost biroul notarului din Suceava. Nu notarul însuși m-a primit, ci Teodor Sava, asistentul care lucrase cu tata. Îmi aminteam vag de el din ziua actului de donație. Un bărbat cu păr închis, cu o voce joasă, care îi explicase tatei ce înseamnă fiecare rând. Acum avea tâmple grizonate și același fel de a mișca hârtiile cu grijă. Doamna Ionescu Crețu, a spus, după ce și-a potrivit ochelarii. Am căutat dosarul înainte să veniți. Matei m-a sunat. Îmi pare rău dacă vă pun într-o situație. Nu mă puneți. Actele există ca să fie găsite când cineva încearcă să le îngroape. A scos o mapă dintr-un dulap de lemn. Pe cotor era un număr de înregistrare. Mi l-a arătat înainte să o deschidă, ca și cum voia să înțeleg că nu îmi oferă o poveste, ci un traseu verificabil. Înăuntru era copia actului de donație. Lângă ea, o notă de lucru. Teodor a atins marginea notei cu degetul. Tatăl dumneavoastră a întrebat explicit ce se întâmplă dacă, după căsătorie, soțul sau familia soțului vă presează să transmiteți terenul. Am simțit cum mi se oprește respirația. A întrebat asta? Da, îmi amintesc pentru că nu era o întrebare obișnuită formulată atât de direct. Notarul i-a explicat că, fiind donație către dumneavoastră, cu intabulare pe numele dumneavoastră și fără clauze în favoarea soțului, terenul rămâne bun propriu. Orice act de vânzare sau administrare trebuie să vină de la dumneavoastră, liber exprimat, nu sub presiune. A spus de ce întreabă? Teodor s-a lăsat pe spate. A spus doar, vreau ca fata mea să aibă o ușă care se deschide din interior. Nu am mai putut vorbi. Mi-am pus palma peste gură și am întors capul. Teodor nu a făcut gestul acela incomod de a mă consola. A așteptat. Pe birou, stampila mov, mapa albastră și o fotografie mică a clădirii notariale stăteau nemișcate. Uneori, discreția e forma cea mai curată a respectului. Pot primi o copie? Am întrebat, când am putut. Da.
și o notă că dosarul există în arhivă. Nu e hotărâre de instanță, nu e magie, dar pentru o minciună spusă public e suficient să o facă foarte periculoasă. Duminică vor anunța proiectul la cămin. Teodor s-a uitat la mine peste ochelari. În fața cui? Rude. Un posibil investitor. Carla. Poate cineva de la primărie. Nu știu. Vor spune că au dreptul? Da. Atunci, dacă mă invitați, vin ca martor. Nu pentru scandal, pentru claritate. Am dat din cap. Nu îndrăzneam să simt recunoștința până la capăt, pentru că mă temeam să nu mă rupă. În ziua aceea adunasem prea multe bucăți de tata. Harta lui, întrebarea lui, ușa lui. Toate veneau după ani în care îl plânsesem ca pe un om dus. Acum înțelegeam că tata nu plecase complet. Lăsase în urmă o structură, ca un pod mic peste o apă murdară. Seara, Lidia a venit la mine când Silviu nu era acasă. Constanța plecase la o soră să pregătească duminica, cum spusese în mesaj. Am făcut ceai și am lăsat pe masă doar 2 căni. Lidia ținea în mână un plic și un termos cu supă. Am adus și asta, a zis. Nu știu dacă ați mâncat. Gestul acela simplu m-a atins mai tare decât multe promisiuni. Nu eram obișnuită să fiu îngrijită fără condiții. A scos din plic o fotografie cu mașina lui Silviu, portbagajul deschis și Carla lângă el. Apoi o foaie scrisă de mână. În data de, ora aproximativă, am auzit pe Silviu Crețu spunând că Mara va ceda până duminică și că terenul se va rezolva prin presiune publică. Scrisul ei era nesigur, dar clar. A adăugat că auzise numele Carlei și cuvântul investitor. A menționat folderul verde. Apoi a scos telefonul. Am și capturi din grup. Nelu a șters unele, dar le făcusem deja. Am privit-o. De ce le-ai făcut înainte să vorbim? Lidia și-a strâns mâinile în poală. Pentru că tata dumneavoastră m-a învățat că hârtiile trebuie păstrate înainte să ai nevoie de ele. Și pentru că m-am săturat să aud femei umilite pe scară și să spun că nu e treaba mea. Am scanat tot. Am făcut copii. I-am spus Lidiei că nu trebuie să vorbească duminică dacă se teme. Ea a clătinat din cap. Nu vreau să vorbesc peste dumneavoastră. Dar dacă mint, spun ce am văzut. Mai târziu, când am rămas singură, am întins toate hârtiile pe pat. Extrasul de carte funciară, actul de donație, planul cadastral, registrul agricol, nota de la Teodor, declarația Lidiei, capturile de ecran, mesajul de la numărul necunoscut, poza din parcare, biletul Constanței. Arătau ca un haos pentru un ochi grăbit. Pentru mine era o hartă perfectă. Le-am numerotat, nu după importanță, ci după poveste. 1. Tata a lăsat terenul. 2. Eu sunt singurul proprietar. 3. Ei știau că nu au drept. 4. Au încercat presiune. 5. Au anunțat public o minciună. 6. Martori. Telefonul a sunat. Silviu. Unde ești? Am întrebat. Nu începe cu interogatoriul. Ascultă, duminică să vii la cămin îmbrăcată decent. O să fie oameni importanți. Dacă ai ceva de spus, spui acasă, nu acolo. Acolo m-a întrebat mama ta de pământul tatei. Pentru că tu ai refuzat să discuți civilizat. Civilizat înseamnă să semnezi o hârtie mincinoasă? A tăcut o clipă. Apoi vocea i s-a făcut joasă. Mara, încă putem face să fie bine, dar dacă mă faci de râs în fața Carlei și a oamenilor ei, nu mai răspund de ce se întâmplă. Asta e amenințare. E avertisment. Pentru binele tău. Am privit hârtiile de pe pat. Pe cea mai de sus scria numele meu. Pentru binele meu, Silviu, nu mai vin de ce nu ai. Am închis. A doua zi dimineață m-am întâlnit cu Matei și Teodor într-o cafenea mică lângă piața centrală. Nu voiam să transform totul într-o operațiune conspirativă, dar aveam nevoie de ordine. Matei a adus copia planului în tub. Teodor a adus nota de arhivă și mi-a explicat scurt ce poate spune public, fără să pară că ține un proces în căminul cultural. Spuneți simplu, mi-a zis el. Nu acuzați mai mult decât puteți susține. Arătați că terenul este bun propriu. Arătați că nu ați semnat nimic. Dacă ei au promis altcuiva, să explice ei. Și dacă încearcă să smulgă dosarul? Matei a zâmbit fără veselie.
Atunci îl țin eu. Teodora clătina din cap. Nu, dosarul rămâne la doamna Mara până îl pune pe masă. Dumneavoastră puteți ține copiile. Important e ca ea să fie cea care decide momentul. Am apreciat asta. În toate zilele acelea, oamenii care mă ajutau nu încercau să mă înlocuiască. Nu îmi spuneau, lasă că rezolv eu. Îmi dădeau instrumente și stăteau aproape. După ani în care Silviu îmi spusese că sunt prea emoțională pentru decizii, era aproape vindecător să fiu tratată ca un adult. Duminică dimineață, Constanța a trimis un mesaj în grup. Astăzi, familia Crețu face un pas important. Cine iubește familia, vine cu inima deschisă. Nelu? Și cu actele la vedere, dacă toți suntem la geografie. Carla a trimis un emoji cu aplauze. Silviu mi-a scris privat. Ultima șansă să nu faci scenă. Am pus telefonul jos. Am îmbrăcat o rochie neagră simplă, sacoul gri pe care îl purtam la școală la inspecții și eșarfa tatei. În geantă am pus dosarul albastru. În buzunarul interior, ruleta lui veche. Am verificat de 2 ori copiile. Am trimis Lidiei mesajul. Ne vedem la cămin. Nu vorbi decât dacă simți că trebuie. Ea mi-a răspuns. Vin. Și nu mai tac dacă mint. Înainte să ies, m-am oprit în hol. Apartamentul era tăcut. Pe masă, Constanța lăsase o pungă cu covrigi pentru după eveniment. Gesturile ei domestice încercau mereu să acopere violența morală cu făină și sare. Am luat cheia de la casa tatei și am pus-o lângă dosar. Nu știam ce se va întâmpla după. Știam doar că nu mai mergeam la cămin ca o noră chemată la judecată. Mergeam ca proprietara unui adevăr pe care ei îl invitaseră singuri în fața lumii. Pe drum spre gura humorului, dealurile erau ude și joase, cu ceață prinsă în șanțuri. Microbuzul mirosea a motorină și haine umede. O femeie în vârstă ținea în poală o sacoșă cu mere. M-a privit o clipă și a spus: Mergeți la vreo nuntă? Am atins dosarul albastru. Nu, am răspuns. La o lămurire. Când am coborât lângă căminul cultural, am văzut mașinile deja parcate. Silviu stătea la intrare, în costum bleu marin. Carla, lângă el, avea un palton deschis la culoare și o mapă lucioasă. Constanța se mișca printre rude cu aerul femeii care primește oaspeți la propria victorie. M-a văzut. Zâmbetul ei s-a strâns. Ai venit, a spus. Da, sper că ai venit cu mintea de pe urmă. Am privit sala, mesele, microfonul, panoul cu pensiunea Dilul Crețu, sprijinit lângă perete. Apoi am privit-o pe ea. Am venit cu actele de la început. Nu a înțeles, încă, dar pentru prima dată nu m-am mai grăbit să fiu înțeleasă. După întâlnirea cu Teodor, am mers singură la mormântul tatei. Nu era în planul zilei și, dacă aș fi spus cuiva, probabil mi-ar fi zis să mă odihnesc, să mănânc, să nu alerg între instituții și morți. Dar aveam nevoie să duc acolo copia actului, măcar pentru câteva minute, așa cum duci o veste unui om care nu mai poate veni să o audă. Cimitirul era ud și tăcut. Câteva lumânări ardeau sub capace roșii. Pe crucea tatei, numele Petre Ionescu era curat. Îl ștersesem cu mâneca la pomenire. Am pus dosarul pe banca mică de lângă mormânt și am aprins o lumânare. Flacăra a tremurat, apoi s-a prins. Ai întrebat de mine? Am spus încet. Ai întrebat ce se întâmplă dacă mă presează. M-am simțit ridicol vorbind cu piatra și, în același timp, mai puțin singură decât în apartamentul meu de femeie măritată. I-am povestit pe scurt, ca și cum ar fi stat lângă gard, cu mâinile la spate. Constanța a cerut, Silviu a mințit, Carla a desenat, eu am scos actele. Nu i-am cerut semn. Nu am vrut minuni. Am vrut doar să rostesc adevărul într-un loc unde nimeni nu avea interes să-l strâmbe. Când am plecat, vântul a stins lumânarea. M-am întors și am aprins-o din nou. Asta mi s-a părut atunci viața mea. Să aprind din nou ce alții se grăbiseră să stingă și să nu fac din asta un spectacol. Doar un gest repetat, încăpățânat, al meu. Căminul cultural din Gura Humorului nu fusese niciodată o sală frumoasă, dar în ziua aceea Constanța îl împodobise ca pe o scenă. Pe mese erau fețe de masă din plastic alb, farfurii cu sarmale,
cozonac tăiat în felii groase și pahare mici de țuică așezate în șiruri drepte. În față, lângă microfon, stătea panoul lucios al proiectului: Pensiunea Dealul Crețu. Literele erau aurii, desenate peste o fotografie cu o casă care nu exista, peste o livadă care exista și peste o poveste pe care nimeni nu ceruse voie să o spună. Am intrat fără să mă opresc lângă Silviu. L-am simțit cum încearcă să mi prindă privirea, dar am mers mai departe, cu dosarul albastru lipit de coaste. Lidia era deja în sală, lângă peretele din stânga, cu o eșarfă grena și cu telefonul ținut strâns. Matei stătea mai în spate, cu tubul de hartă sprijinit de scaun. Teodor venise într-un costum închis, fără servietă ostentativă, doar cu o mapă subțire. Prezența lor nu era zgomotoasă, tocmai de aceea îmi dădea putere. Constanța a bătut din palme. Dragi rude, dragi prieteni, vă mulțumim că ați venit. Știu că ne-am strâns zilele trecute și pentru pomenirea lui Petre, Dumnezeu să-l odihnească, dar viața merge înainte. Și familia Crețu a decis să nu lase pământul să moară. Cuvântul a lovit sala. Să moară. Am simțit cum Lidia își ridică ochii spre mine. Nelu, așezat lângă masa cu țuică, a aprobat tare. Așa e. Pământul lucrat trăiește, pământul ținut sub fustă putrezește. Câteva râsete, mai puține decât de obicei. Poate pentru că unii se simțeau incomod, poate pentru că vocea mea de la pomenire, când spusesem nu promit nimic, lăsase în aer o întrebare. Dar Constanța nu auzea ezitările când avea microfonul. Silviu s-a așezat lângă Carla. El purta costumul bleu marin pe care îl cumpărase pentru nunta verișoarei lui, deși spusese că nu are bani pentru reparația gardului de la casa tatei. Carla purta un palton bej deschis și un ruj roșu foarte exact. Pe masă, în fața ei, se afla mapa cu planul. Mâna ei stătea pe ea ca pe un act de proprietate. Constanța a continuat. Silviu, băiatul meu, cu ajutorul doamnei Carla Botez, va începe demersurile pentru o pensiune de familie. Un loc frumos, unde oamenii vor veni să cunoască Bucovina, să mănânce din roadele pământului nostru, să audă poveștile noastre. Pământul nostru, poveștile noastre. În câteva fraze, tata fusese mutat din mormânt în reclamă, eu din proprietar în piedică, iar Silviu din soț mincinos în antreprenor local. Silviu a luat microfonul. Mâna lui tremura puțin, dar zâmbetul era larg. Nu vreau să lungesc vorba. Știți cu toții că familia noastră a trecut prin momente grele, dar cred că din fiecare pierdere putem construi ceva. Mara a fost, poate, mai emoțională în ultima vreme. E normal, a pierdut un tată. Dar noi, cei care o iubim, trebuie să o ajutăm să vadă dincolo de durere. Am simțit cum sângele mi urcă în tâmple. Asta era strategia, mi transforme refuzul într-un simptom, să spună că sunt îndurerată, instabilă, mică. Nu mă atacau pentru că voiau să mă convingă, mă atacau pentru martori. Silviu a arătat spre panou. Acest proiect nu ia nimic de la nimeni, dă înapoi comunității. Și sunt sigur că Mara, când se va liniști, va înțelege că pământul tatălui ei poate deveni o binecuvântare pentru toți. Nelu s-a ridicat cu paharul. Și dacă nu se liniștește, o liniștim noi cu o țuică. Râsete, mai tare de data asta. Constanța a zâmbit mulțumită. Carla a privit în jur cu eleganța femeii care știe că momentul îi este favorabil. Apoi s-a ridicat și a luat microfonul de la Silviu. Eu vin dintr-o zonă în care proiectele bune se pierd pentru că oamenii se agață de frici, a spus ea. Aici am văzut potențial. Silviu a văzut potențial. Doamna Constanța a văzut un viitor. Sper ca și Mara să vadă că un teren nu trebuie să fie o rană. M-am gândit la degetele tatei pe ruletă, la felul în care mi-arăta un hotar, nu ca pe o limită împotriva lumii, ci ca pe o promisiune. Aici poți respira, fără să ceri voie. Carla vorbea despre rană pentru că nu știa ce înseamnă o scăpare. Constanța a revenit la microfon și a făcut exact ce Teodor prevăzuse că va face, a mers prea departe. De aceea, azi, în fața familiei și a celor care cred în noi, o rugăm pe Mara să nu mai blocheze proiectul, să recunoască public că terenul va fi pus la dispoziția familiei Crețu.
Și, dacă vrea să păstreze respectul nostru, să semneze actele pregătitoare. Cineva a șoptit: "Aduceți hârtia." Nelu, teatral, a scos dintr-o mapă aceeași foaie albă pe care o văzusem în apartament, poate rescrisă mai frumos. A pus-o pe masa din față, lângă panoul pensiunii. Apoi a ridicat pixul negru, ca un preot care ridică lumânarea. "Hai, Mara," a zis el, "arată că ești noră, nu musafiră cu acte." Atunci m-am ridicat. Sala nu a tăcut imediat. Scaunele au scârțâit, 2 femei au continuat să șoptească, un copil a lovit cu lingura într-un pahar. Dar când am pornit spre masa din față, cu dosarul albastru în mâini, zgomotele au început să cadă unul câte unul. Silviu a făcut un pas spre mine. "Mara, nu. Dă-mi voie," am spus. "Nu face asta aici." M-am oprit lângă el și l-am privit. "Aici ați început." Am mers până la masa de lângă microfon. Pe fața de masă albă era o pată mică de țuică. Lângă ea, pixul lui Nelu, foaia lor, panoul Carlei. Am pus dosarul albastru pe masă. Sunetul cartonului lovind plasticul a fost mic, dar în sala aceea s-a auzit ca o ușă închisă. "Nu vând pământul tatălui meu," am spus. "Nici azi, nici pentru voi." Constanța a râs, dar râsul i-a ieșit ascuțit. "Iar teatru?" "Nu," am răspuns. "Cadastru." Am deschis dosarul. Prima foaie era extrasul de carte funciară proaspăt. Am întors-o spre sală, apoi spre Teodor. Domnul Teodor Sava este asistentul notarului la care tatăl meu a făcut actul de donație. Domnul Matei Barbu este topograful care a lucrat planul cadastral. Lidia Pavel este martoră la discuțiile dinaintea acestui eveniment. Nu sunt aici să țină discursuri pentru mine. Sunt aici ca să nu mai spuneți că e o ceartă de bucătărie. Teodor s-a apropiat. Silviu a încercat să zâmbească. "Mara, e ridicol. Nu ai adus notar la o întâlnire de familie. Tu ai adus investitor la pământul tatălui meu." Carla a încremenit. Cuvântul investitor a schimbat aerul. Un bărbat în costum gri, așezat la masa din dreapta, și-a lăsat furculița jos. Până atunci nu vorbise. Probabil era omul pe care îl așteptau, cel căruia îi se promisese o oportunitate curată. Teodor a luat foaia și a privit-o, nu a citit fiecare rând cu voce tare, a ales ce conta, așa cum conveniserăm. Extrasul de carte funciară indică proprietar unic, doamna Mara Ionescu Crețu. Teren dobândit prin act de donație de la Petre Ionescu. Din actele pe care le-am verificat, nu rezultă drept de proprietate, administrare sau dispoziție pentru domnul Silviu Crețu. Silviu a ridicat mâna. "Este soția mea." Teodor l-a privit calm. "Faptul că este soția dumneavoastră nu vă dă dreptul să promiteți terenul ei." O liniște grea s-a așezat peste sală. Nu era încă tăcerea finală. Era tăcerea în care oamenii încep să numere repede câte glume au făcut și cine le-a auzit. Constanța a făcut un pas înainte. Actele pot fi interpretate. Familia a investit ani de zile în căsnicia asta. Matei a venit lângă masă cu tubul. În căsnicie poate, în teren nu. A desfăcut planul cadastral. Hârtia s-a întins peste masă, acoperind o parte din panoul pensiunii. Greutățile mici au lovit plasticul. Matei a pus degetul pe conturul terenului. "Aici este livada. Aici este fântâna. Aici drumul de acces. Numele proprietarului este în acte." Nici domnul Silviu, nici doamna Constanța, nici doamna Carla nu apar pe acest plan în vreo calitate. Pensiunea desenată acolo, a arătat spre mapa Carlei, este desenată pe un teren promis de cineva care nu îl poate promite. Carla s-a ridicat încet. Unghiile ei roșii s-au retras de pe mapă. S-a uitat la Silviu, nu la mine. "Mi-ai spus că terenul era al tău." Silviu a deschis gura, dar nu a ieșit nimic convingător. "Carla, ți-am spus că se rezolvă. Mi-ai spus că ai control." "Asta am și spus. Control peste soția ta nu înseamnă drept de proprietate," a intervenit Teodor. Cuvintele au căzut fără furie și tocmai de aceea au durut mai tare. În fața familiei Crețu, cineva formulase exact miezul minciunii. Silviu confundase controlul cu dreptul. Nelu a încercat să salveze ceva. "Hai, domnule, dar între soț și soție nu stăm acum cu cadastrul pe masă. Suntem oameni."
se face o înțelegere. M-am uitat la el. Ați încercat să faceți o înțelegere punându-mi pixul în mână și rușinea la gât. Eu doar am glumit, a mormăit el. Lidia a făcut un pas înainte. Vocea îi tremura, dar nu s-a oprit. Nu ați glumit. Ați scris în grup că va ceda până duminică. Am capturile. Și v-am auzit spunând că doamna Mara trebuie făcută de râs ca să semneze. Nelu s-a întors spre ea, roșu la față. Tu de când asculți pe la uși? De când oamenii țipă destul de tare încât ușile nu mai contează. Câteva rude au întors capul spre Nelu. El a luat paharul de țuică, dar nu l-a dus la gură. Mâna îi tremura. Atunci am știut că scena se schimbase. Nu eu eram femeia care trebuia să explice de ce nu dă pământul. Ei erau oamenii care trebuiau să explice de ce îl ceruseră. Constanța însă nu renunța. A întins mâna spre dosarul albastru. Dă-mi hârtiile. Le discutăm în familie, nu aici ca la circ. Teodor și-a așezat palma pe marginea dosarului înainte ca ea să atingă. Doamnă Crețu, acestea sunt actele doamnei Mara. Nu le luați fără acordul ei. Tu sine ești să, mi spai mie ce să ating. Un martor la un act pe care familia dumneavoastră pare să l-ignore. Fața Constanței s-a schimbat. Pentru prima dată, nu mai semăna cu o femeie jignită, ci cu o femeie prinsă. A privit în jur, căutând sprijin. Unele rude s-au uitat în farfurii, altele la panoul pensiunii. Omul în costum gri, presupusul investitor, și-a strâns mapa. Carla a observat. Domnule Dobre, vă rog, este o neînțelegere de familie. Bărbatul în costum gri a ridicat o mână. Eu nu intru în neînțelegeri de familie cu carte funciară neclară. Nu e neclară, am spus. Tocmai a devenit clară. Carla mi-a aruncat o privire ascuțită, dar nu mai avea teren sub picioare. Toată eleganța ei depinsese de promisiunea lui Silviu. Fără acea promisiune, era doar o femeie care venise la un eveniment de familie cu planul unei pensiuni pe pământul alteia. Silviu s-a apropiat de mine. Mara, te rog, putem vorbi. Nu trebuie să distrugi tot. L-am privit și am văzut în ochii lui nu regret, ci calcul grăbit. Voia să opresc sângerarea publică, nu să repare rana. Voia să îi dau o ieșire, cum îi dădusem de atâtea ori în bucătărie, pe hol, în fața mamei lui. Nu eu distrug, am spus. Eu doar nu mai acopăr. Am scos din dosar hârtia pe care încercaseră să mă facă să o semnez. Copia mea era fotografiată, printată după ce Lidia îmi trimisese o imagine de pe masă, iar pe margine notasem data și numele celor prezenți. Am pus-o lângă extrasul de carte funciară. Aceasta este hârtia pe care mi-ați cerut să o semnez acasă. Spunea că familia Crețu a investit în teren și că eu sunt de acord cu administrarea lui de către Silviu. Nu am semnat, nu voi semna. Dacă doriți să pretindeți în continuare că a existat acord, o faceți în fața acestor oameni și a acestor acte. Constanța a strâns buzele. O femeie de familie nu vorbește așa cu soțul ei. Atunci am scos verigheta din plic. Am ținut-o între degete. Nu o planificasem ca gest central. Dar când am simțit metalul rece, am înțeles că adevărul despre teren nu era separat de adevărul despre căsătorie. O femeie de familie nu este vândută cu tot cu pământ. Am pus verigheta pe masă, lângă copia actului de donație. Sunetul a fost aproape inaudibil și totuși, pe chipul lui Silviu a trecut ceva ca panica. Mară, ai spus că tata e mort și că nu trebuie să fac dintr-un deal un mormânt. Aici ai greșit. Eu nu am făcut mormânt din pământ. Voi ați făcut afacere din pomenirea lui. Nimeni nu a râs. Nici Nelu. Microfonul a început să huruie ușor, uitat pornit pe stativ. Radu, omul care se ocupa de sunet la cămin, l-a atins, dar nu l-a oprit de tot. Poate și el voia să audă cum se termină. Matei a strâns planul Carlei și l-a pus lângă planul cadastral. Pe schița dumneavoastră, i-a spus Carlei, construcția intră peste zona de livadă. Fără acordul proprietarului, nu e proiect, e desen. Carla a tras mapa spre ea. Eu am lucrat pe informațiile date de Silviu. Și nu ați verificat cartea funciară? A întrebat Teodor. Ea a tăcut.
Pentru o femeie care își construise imaginea pe profesionalism, întrebarea aceea era o palmă publică. Dacă verificase, știa și acceptase minciuna. Dacă nu verificase, nu era profesionistă. Am văzut cum își calculează răspunsul și cum înțelege că niciun răspuns nu o salvează complet. Silviu a încercat iar. Mara, nu ne face asta. Mama a vrut doar să ajute. Eu am vrut să construiesc ceva. Da, poate am grăbit lucrurile, dar nu e motiv să aduci străini aici. Străinii, am spus, arătând spre Teodor și Matei, cunosc actele tatei mai bine decât soțul meu. Asta spune destul. Constanța a izbucnit. Petre, Petre, Petre. Toți îl plângeți pe Petre de parcă a fost sfânt. Dar dacă era așa bun, de ce nu ți-a lăsat și minte? Un pământ nu ține de cald, fată. Am simțit cum sala se încordează. Era prea mult. Chiar și pentru cei care o ascultaseră ani la rând, să vorbească așa despre mortul căruia îi mâncaseră coliva era o greșeală. O bătrână de la masa din spate și-a făcut cruce. Lidia a șoptit. Doamne ferește! Eu nu am ridicat vocea. Tata mi-a lăsat pământul ca scăpare. Nu ca să mi țină de cald. Ca să am unde merge când familia în care am intrat mă scoate la vânzare. Aceea a fost clipa în care Constanța a rămas fără replică. Nu pentru că nu mai avea răutate, ci pentru că sala nu i-o mai ținea. Puterea oamenilor ca ea nu stă doar în vocea lor. Stă în faptul că ceilalți acceptă să o numească adevăr. Când acceptarea se retrage, vocea rămâne doar zgomot. Bărbatul în costum gri s-a ridicat. Domnule Crețu, eu mă retrag. Nu există discuție comercială fără proprietar. Domnule Dobre, vă rog, a spus Silviu, aproape alergând spre el. Nu, și vreau înapoi avansul pentru documentația preliminară până luni, altfel discutăm altfel. Carla a închis ochii. Apoi s-a întors spre Silviu. Avans? Mi-ai spus că nu ai încasat nimic până la semnătură. Silviu a devenit alb. Era pentru rezervare, pentru plan. Din banii cui? Nu a răspuns. Eu nici nu mai aveam nevoie. Altă minciună se deschidea sub prima, ca o pivniță sub o casă prost făcută. Nu voiam să intru în ea atunci. Aveam destul. Nelu și-a scos telefonul, probabil să șteargă mesajele. Lidia l-a văzut. Le am deja, a spus. El a lăsat telefonul jos. Pentru prima dată de când îl cunoșteam, unchiul Nelu nu a avut glumă. Paharul de țuică din fața lui rămăsese plin. O picătură îi aluneca pe exterior, ca sudoarea. Constanța s-a așezat încet. Nu din umilință acceptată, ci pentru că picioarele nu o mai țineau la înălțimea discursului. Broșa ei aurie prinsese lumina rece a sălii. M-am uitat la ea și nu am simțit milă. Nu încă. Poate nu aveam să o simt niciodată. Mila cere o urmă de regret în celălalt, iar în ochii Constanței nu vedeam regret. Vedeam doar furie că nu mai poate comanda. Teodor mi-a întins actele înapoi. Doamnă Mara, cred că s-a spus suficient. Am luat dosarul. Am pus în el extrasul, actul, nota, copia hârtiei, planul. Am lăsat verigheta pe masă. Silviu a privit-o. Nu poți să decizi așa. Ba pot. Ești nervoasă. Sunt clară. După tot ce am fost. După tot ce ai promis altei femei pe pământul tatălui meu, Carla a luat mapa ei. Nu mă amesteca în căsnicia voastră. M-am uitat la ea. Ai venit cu planul în poală la pomenirea tatălui meu. Te-ai amestecat singură. A închis mapa atât de tare încât una dintre colțuri s-a îndoit. Apoi a spus, către Silviu, nu către mine. M-ai făcut să arăt ca o impostoare. Carla, nu mă suna. A plecat spre ușă. Paltonul ei crem a trecut printre rude ca o pată prea deschisă într-o fotografie de doliu. Bărbatul în costum gri a urmat-o. Unii s-au dat la o parte. Nimeni nu a încercat să o oprească. Constanța a șoptit. Dar șoapta s-a auzit. Ai distrus viitorul băiatului meu. M-am apropiat de ea. Pentru prima dată în toată căsnicia mea, nu m-am aplecat când i-am vorbit. Nu. Am refuzat să îi finanțez minciuna. Nelu s-a ridicat. A vrut să spună ceva, apoi s-a așezat la loc. Scaunul a scârțâit lung pe podea. Acela a fost sunetul pe care mi-l amintesc cel mai bine din ziua aceea. Nu aplauze, nu strigăte, nu plâns.
doar scârțâitul unui scaun și tăcerea care l-a urmat. Am luat microfonul de pe stativ. Nu aveam nevoie să vorbesc mult, dar voiam ca oamenii să audă direct de la mine, nu din rezumatul otrăvit al Constanței. Am venit azi pentru că ați fost chemați să vedeți o minciună prezentată ca proiect de familie. Tatăl meu, Petre Ionescu, mi-a lăsat acest pământ ca să am o ieșire dacă voi fi presată, umilită sau vândută sub numele altcuiva. Soțul meu a știut. Soacra mea a știut destul cât să încerce să mă facă să semnez fără avocat. Eu nu voi vinde. Nu voi ceda administrare. Nu voi semna hârtia lor. Și nu voi mai rămâne într-o căsnicie în care doliul meu este folosit ca strategie de afaceri. Am pus microfonul jos. Nu am așteptat reacții. Teodor mi-a făcut loc. Matei a luat tubul cu planul. Lidia a venit lângă mine, dar nu m-a atins până nu i-am atins eu cotul. Am ieșit împreună. Pe holul căminului, aerul era mai rece. Din sală se auzeau voci joase, repezite. Silviu m-a ajuns lângă ușă. Mara, te rog, nu pleca așa. M-am întors. În spatele lui, sala rămăsese deschisă, iar oamenii încă ne vedeau. Asta îl făcea să vorbească mai moale. Ai avut dreptate cu actele, a spus, dar nu trebuia să mă umilești. M-am uitat la el mult. Încercam să găsesc în chipul lui bărbatul care, la început, mă aștepta în fața școlii cu o umbrelă ruptă și râdea când îi spuneam că nu știe să citească o hartă. Poate acel bărbat existase. Poate doar îl inventasem eu, din câteva gesturi bune. Oricum, omul din fața mea nu plângea după căsnicia noastră, plângea după imaginea lui. Tu m-ai dus la masa lor, am spus. Eu am adus lumina. Putem repara. Nu, putem doar împărți ce a mai rămas legal de împărțit. Pământul nu face parte din asta. A vrut să mi atingă mâna. Am retras-o. Mară, nu mai rosti numele meu ca să mi ceri să uit. Am ieșit în curte. Ploua foarte mărunt, ca o ceață. Matei și Teodor au rămas câțiva pași în urmă, vorbind despre copii legalizate, despre ce trebuie depus dacă Silviu continuă cu promisiunile false. Lidia stătea lângă mine, cu eșarfa udă. Ați fost dreaptă, a spus ea. Nu știu dacă am fost dreaptă. Ați fost clară. Uneori e destul. M-am uitat spre dealurile de dincolo de case. Nu se vedea livada, dar știam unde e. Îmi puteam imagina rândurile de pruni, fântâna, gardul vechi, pământul ud. În căminul cultural, familia Crețu încerca probabil să adune bucățile unei povești sparte, dar afară, lumea rămăsese la locul ei. Drumurile, hotarele, pământul. Unele adevăruri nu se mișcă doar pentru că cineva țipă. Am scos din buzunar ruleta tatei. Lidia a privit-o, dar nu a întrebat. Am ținut-o în palmă până când metalul rece a început să se încălzească. Apoi am pus-o la loc și am pornit spre stație. În urma mea, ușa căminului s-a deschis. Constanța a ieșit pe treaptă. Pentru o clipă am crezut că va striga. A deschis gura, dar din sală a venit vocea unei mătuși. Las-o, Constanța, ajunge! Și pentru prima dată de când o cunoșteam, soacra mea a ascultat de altcineva. Înainte să ies din sală, am mai văzut un detaliu care mi-a rămas mult timp în minte. Pe una dintre mesele din spate, o fetiță de vreo 12 ani, rudă îndepărtată a lui Silviu, își ținea mama de mânecă și șoptea întrebări. Mama ei îi răspundea tot în șoaptă, dar fata se uita la mine, nu la Constanța. Nu știu ce a înțeles. Poate doar că o femeie poate să stea dreaptă când îi se cere să dea ceva ce nu vrea. Poate că peste ani nu și va aminti numele meu, dar își va aminti un dosar albastru pus pe o masă și o sală întreagă care a tăcut. M-am agățat de gândul acesta când am ajuns afară, pentru că durerea nu dispare doar fiindcă ai dreptate, dar capătă o formă suportabilă dacă îți imaginezi că refuzul tău poate deveni, pentru altcineva, o lecție mai scurtă decât a fost pentru tine. A doua zi după cămin, Suceava părea să fie aflat înaintea mea ce se întâmplase. Nu pentru că oamenii știau exact actele sau hotarele, ci pentru că în orașele mici adevărul circulă adesea în bucăți. Cineva auzise că proiectul pensiunii căzuse, altcineva că Silviu promisese pământul soției,
Altcineva că Teodor Sava îl contrazisese în fața rudelor. Până la prânz, povestea avea deja 3 variante. În toate însă exista același centru. Familia Crețu nu mai putea spune că eu eram nebună fără ca cineva să întrebe de cadastru. Nu am mers la școală în ziua aceea. Mi-am luat concediu medical pentru o zi, deși boala nu era una pe care să o poți arăta cu termometru. Am stat în bucătăria apartamentului și am strâns lucrurile mele. Nu am luat multe. Câteva cărți, hainele de școală, cana albă cu margine albastră pe care Carla băuse cafea, dosarul albastru, ruleta tatei, câteva fotografii. Verigheta rămăsese pe masa din cămin. Nu am întrebat ce s-a întâmplat cu ea. Nu mai era treaba mea. Silviu a venit pe la 10. Avea fața trasă și telefonul în mână. Nu dormise, sau dormise prost. M-a găsit punând manualele într-o cutie. Nu trebuie să pleci, a spus. Ba da? Putem discuta civilizat. M-am uitat în jurul bucătăriei. Aici Constanța îmi împinsese castronul. Aici Silviu îmi spusese că tata e mort. Aici fusese ceașca mea în mâna Carlei. Civilizația lui venea întotdeauna după ce abuzul eșua. Discuțiile civile nu încep după ce încerci să vinzi terenul soției. S-a sprijinit de tocul ușii. Nu l-am vândut. A fost o intenție, o prezentare, o minciună spusă unui investitor. Dobre exagerează. Vrea avansul înapoi imediat. Carla nu mai răspunde. Mama e terminată. A spus ultimul cuvânt ca și cum ar trebui să mă doară. Constanța era terminată pentru că fusese contrazisă, nu pentru că își regretase fapta. Diferența aceea îmi devenise foarte clară. Avansul din ce bani l-ai luat? Am întrebat. A privit spre fereastră. Nu contează. Din economiile noastre? Era temporar. Am închis cutia cu bandă adezivă. O să discutăm prin avocat. Mara nu face asta. Un divorț acum ar arăta urât pentru toți. Am râs încet. Nu pentru că era amuzant, ci pentru că încă mai credea că urâtul depinde de aparență, nu de faptă. Pentru cine, Silviu? Pentru omul care a promis pământul altuia? Pentru mama care m-a pus să jur pe coliva tatei? Pentru unchiul care a făcut glume cu mortul? Urâtul s-a întâmplat deja. Eu doar nu îl mai port pe numele meu. A făcut un pas spre mine. Te-am iubit, poate. Dar m-ai folosit mai mult decât m-ai iubit. Cuvintele au rămas între noi. De data aceasta nu am simțit nevoia să le îndulcesc. Nu mai eram în etapa în care să îi protejez orgoliul ca să obțin o seară liniștită. Liniștea cumpărată cu propria demnitate devenise prea scumpă. La prânz, Lidia a urcat la mine cu 2 cutii goale și o sacoșă. Am vorbit cu fratele meu, a spus. Are o dubă mică. Dacă vreți să duceți lucrurile la casa de la Gura Humorului. Vreau. Silviu stătea în sufragerie, cu telefonul la ureche. Vorbea cu cineva despre bani, despre neînțelegere, despre faptul că proiectul era doar în fază de explorare. Când a văzut-o pe Lidia cu cutiile, a închis. Serios? O vecină îți mută casa acum? Lidia și-a ținut spatele drept. Nu-i mut casa. O ajut să iasă din a dumneavoastră. A fost prima dată când am văzut-o vorbind cu el, fără să coboare ochii. Silviu nu a avut răspuns. Poate pentru că încă era obișnuit ca femeile liniștite să rămână decor, nu martori. După amiază, am mers la cabinetul avocatului recomandat de Teodor. Nu era un birou luxos. 2 scaune, un raft cu dosare, o plantă obosită la fereastră. Dar femeia care ne-a primit, avocata Irina Munteanu, a ascultat fără să mă întrerupă. Am întins actele pe masă, iar ea le-a pus în ordine cu o precizie care mi-a amintit de felul în care tata alinia lădițele de prune. Divorțul e o chestiune separată, a spus ea. Pentru teren, facem notificări clare. Nici o negociere, nici o promisiune făcută de terți, nici o folosire a numelui dumneavoastră sau a terenului în prezentări. Pentru partea cu investitorul și avansul, depinde ce documente au semnat. Dar dacă soțul a pretins drepturi pe care nu le avea, e o problemă serioasă. Nu vreau spectacol, am spus. Spectacolul l-au început ei. Dumneavoastră veți face procedură. Cuvântul acela, procedură, m-a liniștit. După atâtea zile de strigăte, pahare, farfurii, microfoane și mesaje, ideea că există o cale cu pași, termene și semnături mi se părea aproape blândă.
Silviu a primit notificarea 2 zile mai târziu. M-a sunat de 9 ori. Nu am răspuns. Mi-a scris: ai mers prea departe. Mama nu iese din casă. Carla mă amenință că vorbește. Dobre cere banii. Te rog măcar răspunde. Am citit mesajele doar cât să le trimit avocatei. Apoi am oprit notificările. Nu era răzbunare. Era igienă. Constanța a încercat altă cale. A scris în grupul familiei: într-o zi, Mara va înțelege ce înseamnă să rupi o familie pentru pământ. Nelu nu a răspuns imediat. A apărut doar typing. Și apoi nimic. După câteva minute a scris: poate era bine să verificăm actele înainte. Mesajul acela a stat în grup 8 minute, apoi a dispărut. Lidia făcuse captură. Mi-a trimis-o cu un singur text: unii învață să tacă abia când le e frică. Carla a dispărut mai repede decât intrase. Am aflat de la Matei, care aflase de la cineva din primărie, că investitorul își retrăsese interesul și ceruse returnarea avansului pentru documentația preliminară. Carla trimisese un e-mail rece, în care preciza că nu a fost informată corect cu privire la statutul juridic al terenului și că orice comunicare viitoare trebuie purtată prin avocat. Nu m-a surprins. Carla era oportunistă, nu martiră. Nu venise pentru Silviu, venise pentru promisiunea lui. Când promisiunea s-a dovedit goală, a plecat cu pantofii curați. Am văzut-o o singură dată după aceea. Ieșeam de la cabinetul Irinei Munteanu când Carla cobora dintr-o mașină, cu o mapă neagră la piept. Ne-am oprit amândouă. Pentru o clipă, părea că va trece fără să spună nimic. Apoi a ridicat bărbia. Mi-a spus că e aproape rezolvat. Știu. Nu am știut de actul de donație. Nu am întrebat dacă minte. Nu mai avea importanță. Trebuia să verifici. A strâns buzele. Da. Acel da a fost cea mai apropiată formă de scuză pe care aveam să o primesc de la ea. Nu mi-a cerut iertare. Nu mi-a părut rău. Dar am văzut în ochii ei că pierduse ceva ce prețuia. Imaginea de femeie care nu se lasă păcălită. Pentru Carla, asta era pedeapsa. Constanța a avut o cădere mai zgomotoasă. 2 săptămâni după cămin, nu a mai venit la mesele de duminică ale rudelor. Când a venit, în sfârșit, nimeni nu i-a oferit capul mesei. O mătușă s-a așezat acolo înaintea ei, prefăcându-se că nu observă. Nelu a evitat să o privească. Oamenii nu au devenit brusc buni, doar au simțit că puterea ei nu mai protejează, ci compromite. În familiile ca a ei, statutul nu se pierde printr-o judecată, ci prin momentul în care oamenii încep să-și găsească scuze să nu stea lângă tine. Mi-a trimis un mesaj lung într-o seară. Ai făcut-o pe mama băiatului tău de râs. Dumnezeu vede. Am răspuns după o oră, nu din impuls, ci după ce am întrebat-o pe avocată dacă e mai bine să nu răspund deloc. Răspunsul meu a fost scurt. Dumnezeu a văzut și când ați cerut pământul tatălui meu la masa lui de pomenire. Nu mă mai contactați. Apoi am blocat-o. Nu am simțit victorie, am simțit spațiu. Uneori, vindecarea începe nu cu bucurie, ci cu absența unei voci. M-am mutat temporar în casa tatei. Nu era ușor. Țevile băteau. Soba trebuia curățată. Acoperișul avea o infiltrație mică lângă cămară. Dar niciun obiect din casa aceea nu mă umilea. Masa era veche și zgâriată, dar nu-mi împingea farfuria. Ușa scârțâia, dar nu mă întreba unde am fost. În prima seară, Lidia a venit cu fratele ei și m-au ajutat să duc cutiile în dormitorul mic. Matei a trecut cu o listă de lucruri necesare pentru gard. Teodor mi-a trimis prin e-mail nota de arhivă scanată. Irina a depus notificările. Am dormit pe patul tatei, cu o pătură groasă și cu miros de lemn vechi în cameră. Pe la 4 dimineața m-am trezit speriată, pentru că nu auzeam nimic. Nici telefon vibrând, nici vocea Constanței, nici pașii lui Silviu pe hol, doar ploaia pe acoperiș. Mi-a luat câteva minute să înțeleg că liniștea nu era amenințare. Era liniște. La școală, copiii au observat că sunt mai slabă la față. Andrei, băiatul din prima bancă, m-a întrebat dacă am rezolvat problema cu harta. Am zâmbit. Da, am verificat hotarele. Și era unde trebuia? M-am uitat la harta României de pe perete. Da,
uneori doar trebuie să le arăți și altora. În semestrul acela am început un mic cerc de geografie practică pentru copiii din sat și din Gura Humorului. Nu era mare lucru. Sâmbăta, câțiva copii veneau la livadă, iar eu le arătam cum se citește o hartă, cum se folosesc punctele cardinale, cum un teren nu e doar o suprafață, ci o poveste despre apă, pantă, muncă și oameni. Matei a venit într-o zi cu instrumentele lui și le-a arătat cum se măsoară o limită. Copiii au râs când ruleta tatei s-a blocat la 2 metri. Am lovit-o ușor cu palma, așa cum făcea el, și a mers mai departe. Nu le-am spus povestea întreagă. Nu era nevoie. Dar când o fetiță m-a întrebat de ce țin atât de mult la o ruletă veche, i-am răspuns: pentru că unele lucruri mici te ajută să nu te pierzi. Divorțul nu a fost spectaculos. Nici nu trebuia. Pe holul rece al clădirii din Suceava, Silviu a stat pe bancă, cu ochii în telefon. Nu mai purta costumul bleu marin. Arăta mai mic, ca un bărbat dezumflat de propriile promisiuni. Avocata lui încerca să obțină ton împăciuitor. Irina stătea lângă mine, cu dosarul sub braț. Mara, a spus Silviu, înainte să intrăm, nu trebuia să ajungem aici. Nu trebuia să ajungem la cămin cu planul pe pământul tatei. A coborât privirea. Mama a împins lucrurile. Altădată, poate aș fi lăsat propoziția aceea să treacă. Aș fi acceptat că mama lui era vinovată pentru tot, că el era doar prins între femei, că slăbiciunea lui merita confundată cu nevinovăția. Dar acum nu mai aveam chef să îi țin umbrela. Mama ta a împins. Tu ai mers. Nu a răspuns. Când am semnat, pixul a zgâriat hârtia cu un sunet uscat. Mi-am amintit pixul negru de pe masa Constanței, foaia pe care refuzasem să o semnez. Ce ciudat, un pix poate fi lanț sau cheie, în funcție de cine hotărăște propoziția. După semnare, Silviu m-a întrebat dacă poate veni cândva la livadă să vorbim ca 2 oameni care au avut o viață. Am spus nu. Nu pentru că uram fiecare amintire, ci pentru că locul acela nu mai era spațiu de negociere. Îi dădusem ani din viață, mese, răbdare, explicații, tăceri, nu îi mai dădeam prunii. Plângerea legată de promisiunile false și de avansul primit de la investitor a mers încet, cum merg lucrurile când ies din scandal și intră în instituții. Nu mi-am făcut iluzii că a doua zi cineva îl va pedepsi pe Silviu exemplar. Viața reală nu e teatru. Dar notificările au avut efect. Proiectul a dispărut, numele terenului meu nu a mai apărut pe nicio prezentare, iar Silviu nu a mai putut folosi "urmează să semneze soția mea" ca argument comercial. Uneori consecința suficientă este să iei mincinosului viitorul pe care îl construia pe tăcerea ta. Nelu a încercat să mi trimită un mesaj de Paște. Am exagerat și eu atunci. Să fie pace. Nu am răspuns. L-am citit odată, apoi l-am arhivat. Pacea nu se cere de la omul pe care l-a împins în fața râsului tuturor. Pacea se construiește prin schimbare. El voia doar să nu se mai simtă prost când mă vede la magazin. Lidia a devenit, încet, prietenă. Nu de genul care vine neinvitată și umple casa cu sfaturi. Venea uneori cu supă, alteori cu știri de pe scară, alteori stătea cu mine pe banca de lângă fântână fără să vorbim. Într-o seară mi-a spus: știți, multă vreme am crezut că dacă nu mă bag, rămân curată. Dar nu e așa. Tăcerea se lipește și ea. Toți am tăcut la un moment dat, i-am spus. Dumneavoastră ați tăcut ca să strângeți putere. Eu am tăcut de frică. Important e ce ai făcut când ai văzut clar. A zâmbit. Atunci să nu mai tăcem așa ușor. Primăvara a venit peste livadă cu un verde crud. Gardul a fost reparat. Matei m-a ajutat să înregistrăm clar ranhotarele și să punem la dosar toate copiile necesare. La fântână am schimbat capacul. Într-o sâmbătă, copiii de la cercul de geografie au plantat cu mine 3 pruni tineri. Nu le-am spus că unul era pentru tata, unul pentru mine și unul pentru femeia care fusesem când credeam că a răbda înseamnă a iubi. Dar când am pus mâna pe pământul umed, am știut. Într-o dimineață după ploaie, m-am dus singură în livadă cu ruleta tatei. Cerul era limpede, spălat,
iar pe frunzele prunilor stăteau picături mici, ca niște mărgele. Dinspre sat venea miros de fum și pâine. Casa era în spatele meu, cu geamul bucătăriei deschis. Pe masă, înăuntru, aburea un ceai de tei. Nu cafea amară băută în grabă, nu ciorbă rece lângă o farfurie interzisă. Ceai făcut de mine, într-o cană aleasă de mine, într-o casă în care nimeni nu muta obiectele ca să mi-arate locul. Am mers până la prunul tânăr plantat lângă hotar. Am scos ruleta, am tras banda până unde a vrut să meargă și apoi am legat-o cu o panglică de o ramură joasă, nu strâns, nu ca să rănesc pomul. Doar cât să stea acolo o vreme, galbenă și veche, ca un semn mic pentru tata. Ai avut dreptate, am spus. Vântul a mișcat frunzele. Nu cred că morții răspund. Cred că noi învățăm, într-un final, să auzim ce ne-au spus când erau vii. Mi-am amintit ziua de la notar, pe care ani întregi o ținusem într-un colț încețoșat al memoriei. Tata purta haina lui bună, prea largă după boală. Mă întrebase dacă sunt sigură că nu vreau să vindem terenul și să mi iau un apartament mai bun în oraș. I-am spus că nu, că îmi place să știu că există. Atunci a dat din cap și i-a spus notarului, să fie al ei. Dacă o să fie fericită, nu o să aibă nevoie să se gândească la el. Dacă nu o să fie, să știe că are unde se întoarce. Ani de zile nu avusesem nevoie să mă gândesc la pământ, pentru că îmi construisem iluzia că am o casă cu Silviu. Apoi casa aceea se dovedise plină de uși care se deschideau doar spre mama lui, spre rușinea lui, spre planurile altor femei. Tata nu mi-a lăsat un teren ca să mă îmbogățesc, mi-a lăsat o direcție. Am stat lângă prun până când pantofii mi s-au udat de la iarbă. Apoi m-am întors în bucătărie. Pe masă era dosarul albastru, dar nu-l mai țineam lipit de piept ca pe o armură. Era doar un dosar. Actele își făcuseră treaba. Eu trebuia acum să învăț să trăiesc nu împotriva cuiva, ci pentru mine. Am deschis telefonul. Era un mesaj vechi de la Silviu, rămas necitit dintr-o noapte. Mara, măcar spune-mi dacă ești bine. L-am privit fără furie. Apoi l-am șters. Nu pentru că voiam să-l pedepsesc, pentru că nu mai avea dreptul să mă întrebe dacă sunt bine, după ce făcuse din binele meu o negociere publică. Pe grupul familiei Crețu nu mai eram. Lidia îmi spusese că se liniștise. Nelu trimitea poze cu mâncare, Constanța răspundea rar, Silviu nu scria. Poate oamenii aceia aveau să-și găsească altă poveste, alt vinovat, altă noră sau alt teren imaginar. Nu era treaba mea să-i educ. Îmi luasem actele, hotarele și numele. În săptămânile următoare am reparat camera din față și am pus acolo o masă mare pentru copii. Pe perete am atârnat harta Bucovinei și, lângă ea, o fotografie cu tata în livadă, zâmbind strâmb, cu mâinile murdare. Sub fotografie nu am pus citate. Doar numele lui, Petre Ionescu. Uneori vin părinți cu copiii și mă întreabă cât costă cercul de geografie. Le spun că nu costă nimic, dar dacă vor, pot aduce toamna o ladă de mere sau niște caiete pentru copiii care nu au. Așa ar fi făcut tata. Nu gratis ca să fie lăudat, ci simplu, ca să nu simtă copilul sărac că învață pe datorie. Irina, avocata, mi-a spus că procedurile vor continua. Teodor mi-a trimis încă o copie legalizată. Matei a trecut într-o zi cu țăruși noi și a râs când a văzut ruleta în pom. Petre ar zice că nu ați măsurat drept. Petre ar lua ruleta și ar repara-o. Nu, a spus Matei. Ar zice că merge destul cât să-ți amintească să nu te bazezi doar pe scule vechi. Am zâmbit, atunci o păstrez așa. Într-o seară de vară, când prunii începeau să lege fructe mici și verzi, m-am așezat pe treptele casei cu un caiet în poală. Nu corectam teste, scriam. Nu povestea pentru judecător, nu declarații pentru avocat, nu liste de dovezi. Scriam pentru mine, cum mirosea coliva, cum scârțâise scaunul lui Nelu, cum spusese funcționara, figurați singură, cum Carla își retrăsese unghiile de pe hartă, cum Constanța deschisese gura și nu mai găsise public. Scriam ca să nu uit că nu am câștigat pentru că am fost mai rea. Am câștigat pentru că, într-o zi, am refuzat să mai confund liniștea cu supunerea. Pe ultima pagină am scris:
Nu am câștigat un teren. Mi-am păstrat numele tatălui. Apoi am închis caietul. Din bucătărie venea miros de ceai. Afară, pământul respira după ploaie. În depărtare se auzea un câine, apoi o mașină pe drumul de pietriș, apoi nimic. Nimicul acela era al meu. Nu era gol, era spațiu. Am intrat în casă, am pus ceaiul într-o cană și am stins lumina din hol. Dosarul albastru stătea pe raft, lângă manualele de geografie. Ruleta tatei rămăsese în prun, legată lejer, prinsă de vânt. M-am uitat pe fereastră la panglica galbenă care se mișca abia vizibil în întuneric. Odată, Constanța îmi spusese că pământul nu ține de cald. Avea dreptate într-un fel. Pământul nu te îmbrățișează, nu îți face ceai, nu îți spune noapte bună. Dar pământul tatei mi-a ținut locul când oamenii au încercat să mi-l ia. Mi-a ținut hotarul când casa mea se mutase sub picioarele altora. Mi-a ținut numele până când am avut curaj să rostesc singură. Și în liniștea aceea, pentru prima dată după mult timp, nu am mai fost nora nimănui. Am fost Mara Ionescu. Toamna, când primele prune s-au copt, am făcut magiun în curte, într-un ceaun mare împrumutat de la Lidia. Am amestecat ore întregi cu o lingură de lemn, iar fumul mi-a intrat în haine. Copiii de la cercul de geografie au trecut pe rând să guste. Matei a venit cu pâine proaspătă, iar Nicoleta, colega mea, a adus borcane goale. Nu a fost sărbătoare mare, nu am pus muzică, nu am invitat rude, nu am făcut fotografii pentru lume. Și totuși, pentru mine, a fost prima masă adevărată de familie după mult timp. Oameni care nu cereau bucata cea mai mare, nu mă așezau la capăt, nu rosteau numele tatei ca pe o cheie falsă. Într-un borcan mic, am lipit o etichetă. Pentru Petre. L-am dus în cămară și l-am așezat lângă vechea lui cutie de biscuiți. Gestul era copilăresc, poate, dar mi-a făcut bine. Constanța ar fi râs. Ar fi spus că morții nu mănâncă magiun. Tata ar fi spus că nu pentru morți pui borcanul, ci pentru partea din tine care încă vrea să împartă bucuria cu ei. În iarna care a urmat, casa a trosnit sub ger, iar eu am învățat lucruri pe care Silviu le folosise cândva ca argumente că am nevoie de un bărbat, să chem un instalator fără să mă rușinez, să negociez lemne, să schimb o broască simplă, să citesc o factură de reparație fără să o transform în panică. Nu am devenit brusc neînfricată. Uneori, seara, când vântul lovea obloanele, mă simțeam mică. Dar frica din casa tatei era curată. Venea de la întuneric, de la iarnă, de la responsabilitate. Nu venea de la omul de lângă mine. Asta făcea toată diferența. Când a venit prima zăpadă, am mers la mormânt cu un buchet mic de crenguțe de brad. Am curățat crucea și am stat acolo până mi-au amorțit degetele. Sunt bine, am spus, deși nimeni nu mă întrebase. Apoi am zâmbit, gândindu-mă la mesajul lui Silviu pe care îl ștersesem. Nu-i datoram lui dovada că sunt bine. Dar tatei, sau mai exact amintirii lui din mine, voiam să îi spun, sunt bine. Nu pentru că nu doare, pentru că nu mai negociez locul în care stau.